M-am pregătit să știam întrebări. Aoleu. Da. Eu răspunsuri n-am, dar dialog pot să fac. Bine ați venit astăzi. Sper că ați venit pentru business, dar eu sper să rămâneți pentru umor. Sergiu Neguț este unul dintre cei mai funny oameni de business pe care i-am cunoscut. N-am, domnule, să nu creăm așteptări, că n-am venit cu umorul la mine, am venit cu business-ul, te rog frumos. Mulțumesc oricum de invitație, vedem ce iese. Sergiu Neguț, vă uitați la el, vă uitați la outfit și vă imaginați că în realitate este fix pe dos. Pe dos? Da, adică nu e casual, ești foarte business. Asta e cel mai business care pot să mă îmbrac. Păi asta e când te-am văzut la costum, deși ești decan. M-am dus odată la Cotroceni acum, de când sunt în discuții de genul ăsta, am purtat costum, am mai fost la o gală în New York, am purtat costum, de fapt nu, fii atent, port costum dacă e black tie. Și atunci e un costum din ăsta inventat care are două piese mai speciale, un papion mai special și așa mai departe. Dar costum din ăsta, așa, blue marin cu cravată, nu mai port. Dar ți-ar plăcea așa un costum doar să-l tragi pe tine așa ca un sac și gata? Să fie așa ca... Da, sigur. Să nu trească să... Da, sigur. Nu am nicio îndoială că toate chestiile astea pe care noi dacă le purtăm, știi, adică le vezi că toată lumea le poartă, știi, uniforma, Da. Uniforma e o rămășiță, n-ar trebui să fie acolo, ar trebui să ne îmbrăcăm fiecare cum ne taie capul, știi? Zici? Da, și oricum mi se pare că, dacă tu ești la ce e acceptabil în context de business, la cum se îmbracă femeile și ce e rezonabil la cum se îmbracă bărbații, noi suntem niște pitecantropi. N-avem nicio treabă, știi, cum putem să punem până... Deci toată lumea, așa cu mințe, s-au făcut progrese mici. Da. Deci primul germene de evoluție, am trecut așa un pic de la stadiu de amibă la stadiu de mormoloc. Treaba asta, da. Putem mai bine. Mi-a plăcut o vorbă pe care am auzit-o și mi-a rămas în minte că bărbații în costum răspund în fața băieților în hoodie. Ar fi frumos să fie așa. Stai așa. Stai. Ok, da. Ar fi frumos să fie așa. Dar nu vedem. A rămas asta mai ales după când băieții ăia Tech Bros în Silicon Valley au început să vină la serviciu în același tricou gri de 100 și așa mai departe. Cultura asta foarte lejeră în aparență, dar foarte dominatoare, foarte macho. După aia l-am văzut și pe băiatul ăla când a avut de dat interpelări la cameră și așa mai departe, a trebuit și el să-și pună, să pară că e de-ai lor, știi? Adică să pară că știe să vorbească și limba costumului. Deci lucrurile s-au mai așezat așa într-o zonă în care... O să mai îmbrace la costum și săptămâna viitoare. Noi înregistrăm în a doua săptămână din februarie. În a treia săptămână din februarie să apară în fața instanței și să le explice judecătorilor dacă e adevărat că aplicațiile lui creează adicție la minori. Dar... Știi cum e? E zahărul dulce? Exact. E despre orice produs care e mișto. Adică, da, creează adicție. Care e problema? Cărțile creează adicție. Știu o grămadă de oameni care sunt obsedați de citit. Ok. Nu în România, că am văzut statisticile. Nu, puțin am. Tu ai prieteni foarte mulți în străinătate. Hai să, totuși, să intru un pic în partea serioasă a interviului. Eu știam că cu cine am de lucru astăzi, de-aia am pus și eu acest hoodie. E pregătit. Aveam cămașă pregătită, dar pe aia mi-am adus aminte cu cine lucrez aici. Noi ne-am mai întâlnit la Baia Mare, la TEDx, unde am avut și un interviu împreună foarte fain cu Iancu Guda. Probabil că l-ați văzut. Unii dintre voi, dacă nu, cred că merită, dă o pauză, mergi și vezi speech-ul în primul rând al lui Sergiu. Mulțumesc. Și apoi conversația aia între ei. Ca să vedeți un pic așa cine este personajul. Nu vreau să intru în toată istoria ta, dar vreau totuși să le dau oamenilor câteva repere. Nu te-am văzut vorbim foarte des prin interviuri. Ai mai apărut recent pe la televizor, te mai întreabă oamenii chestii legate de business. Dar Sergiu a terminat HD-ul la Buzău. Așa a făcut. Apoi Poli, calculatoare. Așa a făcut. ASE, relații internaționale. Da. Și după aia s-a dus să facă trading de oțel la Windmill International, asta în... Anii 90. Anii 90. Practic ți-ai făcut nu o școală, ci două școli bune, după aia trebuie să faci bani. Cam așa ceva. De fapt, povestea e mai simplă. Eu am crezut că o să fiu un programator foarte bun. Așa păreau... Absolvent în 95, atunci apărea Windows-ul. Da. Lasă că apărea Windows-ul, dar în apărarea mea am fost unul din primii programatori din orașul ăsta care programau pentru Apple. Deci programau pe platformă Apple în perioada aia. Cred că era 15 oameni în tot orașul care aveam acces și care făceam chestia asta. Începusem să lucrez pentru o firmuliță din asta. Numai că, vezi tu, în momentul respectiv România era o țară foarte săracă și eu eram mai sărac decât țara în care locuiam.
drept pentru care mă gândeam cum naiba ies din chestia asta. Și atunci am migrat treptat spre business, inițial spre un fel de tehnic support pentru o firmuliță nouă, străină, care se înființase acolo și care avea nevoie de cineva să-și urmărească ceva pe niște programe, pentru că aveau Mac-uri și pe alea chiar erau puțini care știau să intre să le șurubărească. Și după aia, asta a fost marea schimbare, că la un moment dat am zis, dar stai așa, ăștia colegii mei câștigă de 2 ori, de 3 ori mai bine decât mine. Și ce fac ei diferit față de mine? Fac business. Și de unde te uiți cu aroganța inginerului care înțelege lucruri foarte complexe și foarte deștepte. Asta e o chestie pe care o fac aia de la ASE. Deci e mult mai simplu. Știi? Deci putem să facem și noi. Nu e chiar așa, știi, eu. Dar cum m-am uitat atunci la... Ce salariu aveai atunci, în 95? Depinde. Depinde. Deci aveam primul meu job ăla de o tehnologie pură, aveam vreo $200, pe care când am trecut în jobul meu de hai să zicem de asistență tehnologică pentru o companie comercială, aveam $300. Aia când am trecut în business, am făcut o perioadă scurtă în care am avut 500 și după aia $800. Am avut $800 salariu. Asta era încă, cred, în anii 90 sau pe sfârșitul anilor 90. Am crezut că sunt uluitor de bogat. Dar erai. Că nu se poate mai mult. Erai, Sergiu, pe vremea aia, la $800, în jumătate de an îți luai apartament în București. Da, mi-am luat garsonieră pe care am dat $4.500. Iată. Da? Bogăție. Te uiți acum în 2026, noua generație, câte salarii trebuie să strângă pentru asta? Multe. Dar poate și oportunitățile de a câștiga altceva decât salariu acum sunt diferite. Experiență. Mm-hmm. Da. Foarte bun filozofic ce ai zis. Foarte bun. Nu, e un text foarte bun la angajare. Nu oferim doar salarii, oferim și condiții excelente de avans în carieră. Da. Un mediu competitiv, că nu le place competitiv. Un mediu în care poți învăța și te poți dezvolta. Dar nu se laudă nici cu colaborativ, știi? La 30 de ani, cu propria firmă de consultanță și câțiva angajați, Sergiu și-a cheltuit toate economiile pe un MBA după aia. Și am vorbit un pic de chestia asta, că tu te-ai dus afară și te-ai apucat să faci trading de oțel, o chestie pe care mi-ai împărtășit și nu doar mie, că o detestai. Mie nu mi-a plăcut nici meseria, nici anturajul, nici industria cu care nici munca. Și da, nici... munca, să știi, e chestie foarte interesantă. Că nu ne place așa de mult munca pe cât ar zice ori. Munca nobilează într-un mod foarte ciudat, în sensul în care tu te apuci de o chestie care nu-ți place. Dacă muncești foarte tare pe chestia aia, începi să devii foarte bun. Da. Pentru că începi să devii foarte bun la chestia aia, vezi că începe să-ți placă. Am colegi de MBA care fac lifturi, înțelegi? Fac lifturi. Bă, mie nu mi se pare super interesant să faci lifturi. Dar, dracu, dacă faci chestia asta 10 ani și devii printre cei mai buni la făcut lifturi, începe să-ți placă. Deci ești omul cu lifturile. În telefon, pe WhatsApp, ești acolo, Sergiu Lifturi. Exact, bravo, înțelegi? Deci de-aia mi se pare și mie că, nu e chiar o idee rea. Și ca să nu intru în capcana aia, știi, de a începe să-mi placă prea tare, am încercat să fug de acolo. Stai puțin, aici trebuie să-mi explici, că de-aia te-am adus aici. Cum faci să-ți dai seama că ești în capcana aia? Pentru că începi să faci bani. Da. Începi să fii bun. Da. Începi să crezi că ești bun la chestia aia, pentru că s-ar putea să-ți și placă. Da. Și cumva zici, de ce să mă risc acum să mă apuc de altceva? Uite, banii sunt buni. Mai lucrez încă o lună, 2 aici, mai iau un apartament în București. Așa cum o prezinți tu, aveam toate șansele dar eu nu m-am gândit așa, adică nu m-a dus mintea, probabil. Eu cred că m-am uitat cu ochelarii de FOMO, nu cu ochelarii de frică, adică nu mi s-a părut, îți dai seama, la 30 de ani, de fapt chiar un pic mai devreme, la 28-29 de ani, nu era nimic în mine să spună, bă, deci am ajuns într-o poziție atât de bună încât trebuie să o protejez, știi, să nu pierd. Nu, logic, era curiozitate, dar sunt chestii mult mai mișto, mult mai mari. Și aveam o frustrare acumulată din faptul că făceam deja un pic de comerț cu alți oameni de pe alte meridiane și ăia, știi, cu întrebarea aia, dar tu vorbești engleză, dar de unde ai învățat? Voi, Serghei, înțelegi? Că și ziua de azi, știi, vorbești cu un britanic adevărat, te cheamă Sergiu, o să-ți spună Serghei, adică nu o să facă nicio presupunere că se poate citi în alt fel numele ăsta, știi? Și, deci
Deci de unde și până unde? Și am zis, băi, stai așa, că aici e o diferență mare, adică eu trebuie să învăț cum se face treaba asta. Și până mai era o chestie probabil de sindromul impostorului, adică eu făceam business, dar eram conștient că făcusem multă școală de tehnologie și că eram un programator junior bun, adică știam cu ce se mănâncă, știi? Și am zis, bă, nu se poate. Deci chestia asta cu business-ul trebuie să fie o meserie care se învață într-o școală. Și m-am dus la ASE și am constatat că se învață un pic altceva, nu se învață chiar business. Sau, la momentul respectiv nu se învăța chiar business, se învăța economie și că e o diferență mare între economie și business. Atunci am rămas cu ideea asta, bă, trebuie să mă duc la o școală bună de business în care să învăț să fac business, dacă tot am ales să fac business în viața mea. Revenim imediat la IGDLCC după ce vă spun despre un proiect care promite mai mulți bani pentru energia ta din fotovoltaice. După cum știți, sunt prosumator de 8 ani și, la fel ca mulți dintre voi, îmi doresc și cred că merit mai multă valoare pentru energia pe care o produc și o injectez în rețea. Așa i-am descoperit pe cei de la Yellow Grid, o companie de tehnologie care vine cu o soluție interesantă. Practic, prin tehnologia lor, vor să grupeze micii producători într-o centrală electrică virtuală, un virtual power plant. Asta le oferă acces la piețele de energie, unde activează mari furnizori și poate ajuta să obțină un preț mai bun pentru energia verde produsă. Cheia sistemului stă în stocare, în baterii și în tehnologie. Cu ajutorul unui dispozitiv numit Yellow Box și a unei aplicații, pot vinde energia în momentele cu cel mai bun preț din piață. Găsiți în descriere un link către site-ul Yellow Grid și către interviul în care am discutat pe larg cu fondatorul despre cum funcționează totul. Cei de la Yellow Grid sunt la început de drum în România și vor lansa un program pilot. Vă încurajez să vă faceți propria cercetare și poate vă înscrieți pe yellowgrid.ro sau prin linkul din descriere. Și atunci te-ai hotărât că vrei să faci business în loc să mai fii angajat. Și erai încă în poziție. Nu m-am hotărât asta. Nu m-am hotărât deloc. M-am hotărât doar că vreau să trec pe business, că sunt lefurile mai bune. Și oportunitățile mai bune de a câștiga din salariu și bonusuri. Nu m-am gândit în momentul ăla la antreprenoriat ca o soluție de carieră. M-am gândit doar la modul foarte pragmatic. Cum naiba fac eu din România, cât mă costa un MBA pricopsit la momentul respectiv? Nu știu, să zicem vreo 70-80 de mii de euro între fee și cheltuielile mele pentru un an de zile ca să fac un 3 apartamente în București. Exact. I kid you not. 3 apartamente în București. Tu înțelegi foarte bine. Da? Deci că asta că le spun oamenilor, bă, mi se pare scump, aș face și un MBA. Băi, ești copil, n-are cum să fie scump. Eu am dat 3 apartamente pe al meu, adică, știi? Da. Și pentru că asta era o sumă greu de câștigat din orice fel de salariu, inclusiv de salariu nesimțit de mare, m-am gândit că alternativa la un salariu nesimțit de mare cu care poți să faci bani mai mulți și să poți să plătești o chestie așa de scumpă cu un MBA, sunt niște taxe de consultanță nesimțit de mari. Pam. Deci erai încă în poziția în care știai că poți mai mult, îți doreai mai mult și ai vrut mai mult. Da. Nu înțeleg cuvântul încă. Ce zici tu aici? Că foarte mulți oameni ajung la un job bine plătit și se opresc. Da. Adică în anii 90-2000, mulți oameni care stau de vorbă din generația asta avea acest FOMO de care mi-ai zis. Își doreau mai mult. Să nu rateze trenul, ocazia de a schimba condiția socială. Să treacă de aici, de la Buzău, și pe aia poate 2 clase, dacă se poate, în aceeași generație, cum ar fi? Eventual 3? Da. Ar fi cam lux. Un lucru care începe să pierde și poate că experiența unor oameni ca tine dă inspirație și altora din generația asta. Am cunoscut oameni cu același profil, programatori excepționali, care au fost băgați în Matrix foarte repede într-o corporație multinațională în București, cu salarii de 5.000 pe lună, acum câțiva ani, și când îl întrebam, poți mult mai mult de atât. Și da, mie mi-ajung banii, că în weekend mă duc la curse. Atât își dorea de la viață la 27-28 de ani, un tip absolut genial. Dar vreau să spun un mic secret. Eu am dat la facultatea de calculatoare. E și o chestie care e puternică, cred, pentru ăștia care cred în steaua lor de programatori și de gânditori în zona asta de tehnologie aplicată, de creat algoritmi, de creat structuri. Eu am dat la facultatea de calculatoare pentru că îmi doream un job de muncitor foarte bine calificat și foarte bine plătit. Dar job de muncitor, nu job de manager. Exact. De angajat. Tu îi zici muncitor, de fapt este subaltern. Nu, de muncitor, adică din ăla care este expert specializat, sunt
17 ca el în tot universul și din cauza asta are un salariu nesimțit de mare. Deci aia era idealul meu așa. De ce? Pentru că vedeam că da, pot să fiu foarte bun și vedeam atâtea lucruri care merg prost în jurul meu din cauza neînțelegerii de management, știi? Neînțelegerea fundamentală de management, în care până la urmă, știi, sunt niște oameni și cu cât are managementul mai multe layere, știi, de la nivelul de bază al oamenilor care muncesc la nivelul de decizie strategică, CEO, board, e un fel de, știi cum e chestia, telefonul fără fir, cu Chinese whisper something, adică în care fiecare zice ceva, se dă din eta așa și în capătul ălalt ajunge cu tot o altă poveste, știi? Și am zis, deci nu se poate. Asta este o bază aconică, chestia asta n-are cum să funcționeze. Dacă vrei într-adevăr să fii responsabil pentru munca ta și să faci o treabă bună și pe care să fie apreciată și care să fie corect la adevărata evaluare, nu poți decât să lucrezi singur. Ceea ce, evident, că istoria demonstrează și lumea demonstrează că nu există să lucrezi singur. Este 8 miliarde și ceva și n-ai cum, adică că n-ai cum. Ai fi surprins. Cunosc foarte mulți români care sunt foarte deștepți și sunt convinși că doar singurii vor rezolva. Suntem înconjurați de ei, sunt peste tot. Și să pricep la toate. Da, de sus până jos. Și când dau rasol, evident că a existat o extorsiune într-un degajament care n-am putut, că mi s-a luat. Erau 2 bilei și... Una s-a stricat, una s-a... Bun. Una s-a stricat, una s-a pierdut, așa era. S-a pierdut. S-a reflexiv. Cum se pierd? Ne mai pierdem și noi. Da. Din când în când. Da. Am avut o discuție foarte interesantă, inclusiv în noua generație de lideri au prins chestia asta cu s-a luat o decizie în guvern. Doamnă, sunteți în guvern. Nu ați luat decizia, nu? Împreună cu niște colegi. Da, ok, hai să stabilim chestia asta, mergem mai departe. Bun. După MBA-ul ăla, de la INSEAD, se pronunța acolo. INSEAD. N-am avut bani, nu mi-am permis, nu știu cum se pronunță. Unde l-ai făcut? Ăsta avea la momentul respectiv 2 campusuri, unul în Fontainebleau, unul în Singapore. Planul meu era să merg în ambele, dar până la urmă am rămas numai în Fontainebleau, din 2 motive. 1, trebuia să termin în Fontainebleau, că eu îmi căutam de lucru în Europa și e greu să-ți cauți de lucru pe alt continent decât pe ăla pe care lucrezi, pe care ești fizic. Și 2, în anul ăla, voi știți că asta cu COVID-ul a avut un strămoș, care era o gripă aviară și care a făcut un super lockdown la momentul respectiv pentru o grămadă de țări din Asia, inclusiv pentru Singapore. A fost perioada în care trebuia să decid dacă mă duc acolo și mă gândeam, mă duc acolo la naiba, chestia asta se agravează, nu mai pot să mai ies. Da. Și am renunțat. Deci am făcut numai la campusul din Fontainebleau. Da, mă rog, pentru ce interesant despre INSEAD, care, mă rog, probabil ani de zile cea mai tare școală de business prin ranking-uri, întotdeauna, în orice ranking din ultimii 30 de ani, în top 10, știi? În fine, da. INSEAD e o școală gândită de... uite, o să spun o poveste și dacă o știi. E gândită de Georges Doriot, care a fost general în timpul războiului și așa mai departe, dar el a fost inventatorul primului fond de venture capital în New York. Și după ce a făcut primul fond de venture capital, s-a gândit el ce dar are el pentru Europa și a zis, eu vin în Europa și vreau să creez un Harvard al Europei. Și ca să creez un Harvard al Europei îmi trebuie o locație ultra posh, care e plină de istorie și care să, împreună cu cei, nu știu câți șmecheri din industrie și profi pe care îi aduc cu care să pornească chestia asta, să-mi atragă, să zicem, marele capital din businessurile de familie al industriașilor europeni, old money, care să vină și să facă școală aici. Și în jurul lor o să vină o grămadă de alți pe care mai atragem noi cu burse, nu știu ce, și facem un Harvard european. Și le-a cam ieșit. Adică povestea de a crea un Harvard european, și, mă rog, a venit cu ideea de a-l pune, l-au pus acolo pentru că acolo era un palat mișto, dar universul era vast, adică cuprindea cam tot ce însemna zona aia, care e zona cea mai puternică economic din Europa, adică putea să fie și în Olanda, putea să fie și în Germania, putea să fie și în tot Beneluxul până la urmă. Deci aia a fost povestea, Georges Doriot. Acum, bine, el probabil se uita la Harvardul dinainte de a deveni socialist. Harvardul care este el, ăla care dă lumina exactă în, hai să zicem, bruma de cunoaștere de business a celor care chiar fac business.
Mai nou, din câte aud, Harvard are niște criterii de selecție, să zicem așa, ajustate. Am auzit oameni care și-au trimis copiii la facultăți acolo și pentru că erau prea antreprenoriale, au fost refuzați pe coasta de est și au intrat pe coasta cealaltă de vest. La Stanford, la Berkeley. Eu am rămas un pic tocilar din perioada aia în care am făcut toate școlile alea și acum, uite, în ultimii ani am fost printr-o organizație din asta de business din care fac parte, Endeavor, organizație antreprenorială. Am fost în fiecare vară la un curs din ăsta de o săptămână și am fost, I kid you not, la Harvard, la Stanford și la MIT. Și cum ai simțit-o? Și mi s-a părut, care e vibe-ul? Mie mi s-a părut că școlile astea seamănă foarte tare cu vibe-ul pe care l-ai avea despre ele. Știi? Seamănă foarte tare între ele și seamănă foarte tare cu vibe-ul pe care le avea despre ele. Și anume, evident că Harvard este cu mult mai multă muncă, metodă, organizare Science. Și... Nu science. Nu, că suntem în business. Businessul nu e un science. Businessul nu e un science. Okay. Businessul este un meșteșug. Harvard este tripat pe studii de caz, adică totul faci prin studii de caz, studiile de caz sunt făcute de profi de acolo, de studenții de PhD de acolo și așa mai departe. Deci toate chestiile astea sunt așa. Dar cum să zic eu, Harvard, știi, în lumea asta academică americană, care nu e foarte formală, e totuși semnificativ mai formal decât ceilalți. Okay? E mai formal, adică... Semnificativ mai formal. Adică, evident că toată lumea se îmbracă tot în bașcheți, se încalță tot în bașcheți, dar parcă vezi cravate mai des pe la Harvard decât vezi pe la Stanford. Sunt mai elitiști. Sunt mai elitiști și metodologia pe care lucrează ei și intensitatea cu care lucrează în programele lor este diferită. Adică programul este foarte bun. Okay. Stanford este mult mai laid back, mult mai pe community, mult mai pe tehnologie, to some extent, dar tehnologie mai degrabă gândită cu ochelarii de venture capital speculativi decât cu tehnologie per se. Tehnologie per se este foarte puternic la MIT. Okay. Pentru că MIT e Massachusetts Institute of Technology și acolo chiar faptul că școala trăiește din simbioza asta cu o școală tehnică extrem de puternică și trăiește fiind în același oraș la 2 km distanță și prin opoziție cu Harvardul, acolo e foarte puternic despre small community, being nice to each other, făcând lucruri împreună. Sunt niște diferențe foarte subtile. Mie mi-au plăcut toate 3 programe, I kid you not, adică eu sunt fan de chestia asta, așa. Și e foarte greu să pun vreo etichetă negativă pe oricare din școlile astea. Adică, știi, sunt mai asemănătoare decât sunt diferite, dar sunt și nuanțe. Da. Dar plecasem de la chestia asta, că practic ai dus acolo, la INSEAD. Am tocat toți banii pe care aveam, pe care ai făcut. În câți ani? Într-un an de zile, că programul e de 1 an de zile. Nu, dar banii pe care ai făcut, în cât timp ai acum? Banii am făcut în primii 7 ani de carieră. Deci în primii 7 ani de carieră ai pus bani pe bani ca să te duci la INSEAD, asta acolo. Chiar nu aș putea să-i socotesc, că dacă socotesc și timpul, că am lucrat mai part-time, așa. Deci, au fost... Și banii nu erau făcuți aici, erau făcuți afară, că nu ți ajungeau banii făcuți aici. Nu, banii făcuți aici, adică pe SRL românesc, din momentul în care am făcut un SRL, pe salariu înainte de a avea SRL, adică deci cum lucrează, știi? Dar banii i-am făcut în România cu clienți din afară. Cu clienți din afară. După școală, ai lucrat la Amgen în Elveția, ai extins acolo o perioadă scurtă și intensă, ai extins în 8 țări. Da, asta cu Amgen a fost o poveste interesantă. Mie îmi trebuia un job. Adică prăvălia mea de consultanță, așa cum o construisem eu înainte de școală, a crăpat în timp ce eram Așa că eu am avut alt interes, adică m-am ocupat de școală, nu m-am ocupat de business, era logic să nu meargă mai departe. Dar m-am și bucurat, știi, că am zis, ok, dacă tot faci o școală de top care te învață cum să fii tu mare manager într-o prăvălie din asta multinațională, probabil că are sens să și bagi o grămadă de muncă într-o chestie din asta, încât să vezi și nu numai din lecții și studii de caz și din discuții cu așa, vezi și cum să face. Și am încercat să-mi iau un job. Plus că și eram sărac clipit când am terminat programul, că terminasem banii ăia, știi, și trebuia să iau cumva de la capăt. Și avem nevoie de un salariu bun, sigur,
și din care să pot să o iau așa. Și atunci am avut cumva norocul că experiența mea este europeană, cum ar veni, să dea bine la niște oameni care își căutau un project manager care să fie destul de antreprenorial, destul de fâșneț și să aibă o brumă de expunere culturală pe Europa de Est încât să poată să facă chestia asta. Criteriul cu care am semănat, știi? Și atunci am făcut într-adevăr... Gena balcanică te-a ajutat. Da... Nu. Serghei. Nu, dar m-a ajutat faptul că eu aveam deja business-uri aveam business-uri în regiune, aveam business-uri cu Cehia, cu Ungaria, cu Polonia, știi? Și înțelegeam un pic diferențele culturale între zonele astea, care în economia unei multinaționale la momentul respectiv era voi Europa de Est, care evident că deoarece un teritoriu comercial la momentul respectiv în firma aia de 10 ori mai mic decât Germania, practic trebuie să fie de 10 ori mai uniform decât e Germania, nu? Așa trebuia să fie. Ei bine, știm că nu, da. Și totuși, eu s-am văzut prezentarea de la TED, vreau să înțeleg de ce ai renunțat la jobul ăla bine plătit. Totuși, simțeai că te blochezi din nou? Și ai venit în România? Eu cred că lucrurile trebuie luate așa cu un grăunte de sare de fiecare dată. Întotdeauna este niște factori interni și niște factori externi și așa mai departe. Dar să plec din Elveția a fost una din deciziile cele mai păguboase financiar posibile, dar cele mai mișto din punct de vedere emoțional, pentru că am simțit acolo... Când am lucrat în Viena, n-am simțit cu adevărat că I don't belong. Deși am simțit că, ăia sunt foarte austrieci și așa, dar am simțit că e loc pentru mulți este europeni pe acolo, mai ales dacă înveți un pic de germană, da. Te descurci, știi? Dar dincoace în Elveția mi se părea că suntem pe altă planetă și că în planeta aia, știi cum, e prea puțină densitate umană, prea puțină densitate de interacțiune și de, nu știu, challenge de orice fel, încât să mă simt eu bine. Adică acolo mă așezam într-o căsuță, căsuță care literal însemna și o căsuță undeva, un apartament, dar totuși o căsuță care să fie la 10 km de oraș, cu commuting, cu un pic de iarbă pe care să se joace în liniște copiii, cu dacă vreau să îmi pun contract de satelit, că la momentul respectiv trebuia să îmi pun totuși antena de satelit. Nu putea să o pun pe balcon să o vadă vecinii, că le deranjam câmpul vizual. Deci sunt niște chestiuni de civilizație cu care eu n-am rezonat deloc. Știi? Adică... Eu asta n-am înțeles la tine. Cu toți în viața asta aspirăm să ajungem la nivelul de civilizație al nemților și elvețienilor eventual. Că există nemții aici și pe aia există elvețienii ca civilizație în Europa asta. Curățenie, ordine, disciplină, arhitectură, tot ce vrei, tot. Și tu ai avut asta. Da, mie mi s-a părut că nu e suficient de viu. Mi s-a părut că nu are destul de multă vibrație din asta. Deci, mie îmi place un pic de haos, mie îmi place un pic de efervescență, știi? Că, nu e perfect ordine în efervescența aia, când e efervescență. Și atunci eu m-am gândit că, așa, și m-am mai gândit la o chestiune pragmatică, și anume că impactul pe care l-aș avea eu progresând într-o multinațională, dintr-o poziție de management în altă poziție de management un pic mai bună, un pic mai bine plătită și așa mai departe, nu e la fel de mare cu ce aș putea eu să fac dacă vin cu ce am învățat până acum și încerc să aplic în România, care începea să semene țara tuturor posibilităților. Pentru că era îngrozitor acum vorbim de, 2005, 2007, perioada asta. România era într-o perioadă în care începea să miroasă a bine, tocmai ne băgaseră în NATO, erau discuții și ne amânaseră de câteva ori cu intrarea în Uniunea Europeană, dar era clar că traseul nu mai era ăla în care ne întoarcem spre comunism și nu știu ce, era clar că traseul este încet și cu toate opreliștile interne posibile, dar e un traseu pro-democrație, pro-Europa de piață, pro-economie de piață, pro-toate lucrurile astea. Și am zis, stai așa, că pe traseul ăsta eu deja știu mult mai bine decât că am fost majoritatea, că am fost, am trăit, dă și bine la CV, deci pot să fac chestia asta cu mai mult succes pentru că suntem mai puțini care știm să o facem în România. Deci nu din patriotism, ci tot din FOMO. Asta cu patriotismul nu fi. Are și ea o doză de realitate acolo. Patriotismul înseamnă foarte multe lucruri.
dacă ție bine cu ai tăi, știi, și dacă îți place să interacționezi cu ei și mai vrei să mai petreci vreme cu ei și așa mai departe, asta e o formă de patriotism, știi? Și, da, sigur. Dar fundamental, toate argumentațiile pe care mi le-am dat nu au fost despre e patria mea și mă întorc în ea, au fost despre, mamă, sunt enorm de multe posibilități aici, știi? Și e și acasă. Știi? E combinația de acasă și cu extrem de multe oportunități. Foarte interesant. Eu m-am mutat foarte ușor, ca orice provincial, la București și din momentul în care am ajuns la București, după vreun an de zile, acasă pentru mine a fost Bucureștiul și în perioada în care am fost plecat din țară, acasă a rămas Bucureștiul. Eu iubesc orașul ăsta. Nu Buzău. Nu. Un strop de sinceritate ajută, pentru că până la urmă București e mai plin de oameni care nu sunt născuți aici. Evident. Bucureștiul e foarte pestriț. Noi suntem foarte interesanți și diferiți. Suntem o păturică de foarte interesantă, făcută din foarte multe petice cu stândrele. Așa. Da. Și în care alea sunt cele mai valoroase, care au din când în când niște petice cusute greșit. Da. Că e clar că e făcută manual. E clar că nu e făcută industrial. Da. Am fost la un moment dat prin centru cu Dorin Ștefan, cel mai apreciat și premiat arhitect român, un puști. Eu așa am zis că el se operează și se mișcă ca un puști. Semănați un pic la chestia asta, doar că el este un pic mai copt. Și mergeam așa cu el prin oraș și îl întrebam, Dorin, când te uiți așa, nu suferi când vezi toate construcțiile astea făcute în apă, dau una pe stală, ce George, e bine. Asta e flavorul local. Dacă te uiți afară, toate-s la fel. Este ordonat. Cum ai zis tu cu Elveția aia? Când vii la București, nu simți că mai mergi, mai faci 2 pași, ești în alt loc? Nu știu dacă celălalt loc aș fi vrut să fie, că mai devreme ți-a atras atenția trenul meu. Avem un tren care trece prin sectorul 1. Tu ți-ai luat tren. Mi-am luat tren. Bravo. Deci trecem uneori și cu 120, mi se pare 100 și ceva la oră pe aici prin sectorul 1. Ca să poți să frâneze după aia când iese în afara orașului, ca să poți să faci 12 ore până la Timișoara sau cât n-ai Dar prin București trenul merge mai repede decât pot să meargă mașinile legal, dar are șina lui, doar că are curbă aici. Și curba asta n-are gard. Și e sub un pod și mai traversează oamenii. Și mecanicul, băiat finuț. Nu vrea să le apoi surprindere pe bietul om cu sarsanale. Deși se mai întâmplă câte un accident, mai pierdem câte un român din când în când aici sub pod. De-aia auzi sirenă. Da. Deci București să trăiești. Și acum trebuie să te dau pe aia. N-ai cum să scapi de asta. Te-ai întors, ai venit cu know-how, da. Ai venit cu metoda, da. De la Regina Maria, da. Și e crescut de 12 ori în 6 ani. Cât am stat eu acolo, de vreo 12 ori a crescut business-ul, de vreo 12 ori a crescut echipa. În 6 ani, de 12 ori. În vreo 6 ani, da. Fără să crape. Păi ce era să crape? Că mergea bine. Nu vezi că și acum pare că merge destul de bine. Nu merge rău. Și, ai inventat abonamentele de 5 euro la Regina Maria? Nu. Eu n-aș fi inventat niciodată ceva așa ieftin. Eu am rămas șocat când am descoperit abonamentul de 5 euro, m-am dus, am încercat să-l folosesc și am descoperit că nu ajunge la nimic. Era un plastic, atât. E mai degrabă online decât plastic, dar nu. Da. Ca orice plastic pe care îl folosim în perioada asta. Aveam și plastic de la servici, aveam servici. Da. Și tot, ok, aia cu abonamentele, nu mi-e foarte clar a cui a fost invenția, dar cel puțin adaptarea programului, dacă nu invenția cu totul, pentru România, în bună măsură aparține lui Varga Enaiati. Adică lui Varga Enaiati. El a fost fondatorul Centrului Mecan Unirea pe care l-am rebranduit în Regina Maria în perioada în care eram și eu acolo și în care el era la butoane și asta e poveste. Asta cred că e o experiență care mi-e în continuare foarte, foarte dragă. Adică și profesional și emoțional și așa mai departe. Hard feelings despre cum am plecat, da? Dar chiar și alea s-au estompat mult între timp. Dar nu, am avut o experiență superbă de învățare din toate punctele de vedere în perioada aia. Deci de învățat, de lucrat cu oameni foarte diferiți, care nu aveau niciun fel de pregătire managerială, dar care făceam niște lucruri, învățat să lucrez cu oameni din domeniul medical, în care pregătirea mea era extrem de subțire, deși lucrasem totuși niște ani în farma și deși mărturisesc că aveam o pasiune pentru genetică din copilărie, deci citisem mult despre tot ce înseamnă chestiile astea, deci puteam la o adică să nu par complet inept în niște conversații. Da. Totuși, 12x în 6 ani este enorm.
cel multe companii de care aud, ca strategie merg 2-3 ani pe creștere, după aia trag frâna un an ca să se așeze și după aia iarăși calcă pedala. Da și nu, adică dacă te gândești un pic, 12x în 6 ani înseamnă 2 cicluri de câte 3 ani, fiecare cu o creștere de 3 ori. Deci, mă rog, de aproape 4 ori. Ok. De 3 ori și jumătate. De 3 ori și jumătate, ceea ce nu este absurd. Adică se poate face. Pe teren virgin, semi-virgin, da, e posibil. Da, nu chiar semi-virgin, că și ăla era un fel de... era, să zicem, o piață extrem de fragmentată, cu foarte multă inițiativă, cu un gol foarte mare lăsat de niște servicii de stat care erau mult mai proaste la momentul respectiv. Corect. Și cu un fel de oligopol în formare. Că și acum ai un oligopol format între timp, dar cu un fel de oligopol în formare. Ce este un oligopol, Sergiu? Învață-mă. E ceva cu ulei de măsline. E chestia aia în care într-o piață e un număr foarte mic de jucători care domină piața aia. Și credeam că sunt niște oligofreni care au făcut un pol. Nu. Deci mai mulți jucători care au început să controleze piața. Sună cunoscut. Care au început să controleze piața. Și ne uităm un pic așa critic la termenul ăsta, dar ar trebui să facem un pas înainte și să ne dăm seama că toate piețele majore în care noi suntem activi în business sunt piețe de oligopol. Știi? Adică hai să ne uităm care e penetrarea top 5 branduri de telefoane mobile în piață. 80%? Da. Okay? Care e cota de piață cumulată a top 5 bănci? Care e cota de piață cumulată a top 5 operatori de telefonie? Nici nu există. Adică... Nici nu mai avem 5. Exact, de-aia zic. Am avut pe cineva la interviu care mi-a spus că sunt calcule, există algoritm clar care îți arată că atunci când scazi sub 5, dispare competiția. Exact. Hai să zicem că se transformă. Nu dispare. În momentul ăsta se transformă. Deci există un hate în industrie. Am încercat să lucrez pe chestia, să fac un material, că mă pasionează o zonă de telco. Nici nu vor să vorbească deschis, dar sunt turbați pe Digi care merge la dumping. Da, asta e o turbare mai veche. Între timp s-au mai echilibrat un pic lucrurile. Și nimeni nu înțelege cum poți să lași Digi să ajungă la quasi-monopol, ca au și cea mai mare rețea fixă, și prețuri atât de mici și fac dumping de atâția ani încât Vodafone au și renunțat la luptă. Da. Telecomul a închis. Da. Și Orange-ul stă și se uită și nu știu, se uită și numără, nu știu ce-și numără, și face și socotel dacă mai stă pe aici și cum și în ce condiții. Asta totuși, atenție, asta e ce spui tu mie este o situație de concurență. Adică chiar dacă sunt puțini jucători și o dau atât de tare la joale, încât fundamentally prețurile coboară și consumatorul are de câștigat. Nu de aia zic. Nu, asta e că nu mai are de câștigat. Deja se distruge valoarea. Se distruge serviciul, calitatea serviciilor, outage-urile, deci căderile de rețea sunt mult mai dese, inclusiv pe rețelele fixe. Eu nu eram obișnuit să-mi pice fibra de la Digi atât de des. Da, corect. Da, dacă n-ai concurență... Aici mai avem call-uri în care la un moment dat mi se termină țeava și I can't hear you. Nu eram obișnuit. Apoi, pe partea de telefonie, noi nu avem investiții în 5G standalone SA. Nu. Deloc. Dar asta e și pentru că valoarea pieței a rămas constantă și deoarece valoarea pieței viitoare nu e suficient de mare, nu se justifică investiții incrementale. Dar noi nu știm cum arată piața viitoare, pentru că nu avem infrastructură pentru așa ceva. Este aia cu ou și cu găină. Pe 5G standalone este viitorul pentru inteligența artificială și obiecte conectate. True. Și noi nu avem de orice digitizate, nu poți să faci decât pe 5G, da. 5G standalone, pentru care nu există infrastructură. Da. Iar 5G-ul pe care l-avem noi acum e vopsit. E un 4G+. Dacă e și ăla. Da. Dacă dai un... Legătură de bandă ceva mai mare. Da. Dacă dai un speed test acum pe telefon, o să fie... Te uiți, aveam și pe... La un moment dat era un 3G+, nu știu ce, care dădea cam aceleași viteze. Da. Anyway, da. Îmi zici și totul cum ai plecat de la Regina Maria după ce ai crescut de 12 ori, că e funny. Păi e funny. Eu eram acolo cumva într-un tandem foarte funcțional cu doctorul Enayati, adică când m-am angajat era vorba de un fel de CEO, dar după aia mi-am dat seama că omul e business-ul lui, o să continue să-l conducă. Am făcut un tandem foarte, foarte, foarte bun în care lucrurile care erau mai degrabă din medical le rezolva mai fără mine, iar lucrurile care erau mai degrabă din business le rezolvam împreună, multe dintre ele le făceam eu și așa mai departe. Și mi-a plăcut și modul cum funcționa tandemul, mi-a plăcut și rezultatul, adică
mi s-a părut că treaba a mers foarte bine. Și proiectul cel mai important la care chiar aveam autonomie de plină, ăsta cu hai să vindem compania, să luăm investiții, să atragem fonduri și așa mai departe, în care aveam o brumă de înțelegere, dar mai degrabă teoretică atunci când am intrat, dar după aia am devenit unul din puținii specialiști cu experiență concretă de a fi vândut, cumpărat companii și așa mai departe, știi? Și categoric ăla cu cea mai bună experiență la momentul respectiv din industria de healthcare, știi? Și da, eram bun după un număr de ani. Am inevitabil lucru. Cum te-a dat afară? Problema e următoarea, că în momentul în care fondul de investiții care a preluat 80% la momentul respectiv s-a gândit, noi trebuie să vindem când vindem 100%, știi? Și o să vindem 100% și atunci ce rol mai are fondatorul aici? Ce rol mai are doctorul Enayati aici? Și atunci, cumva foarte sus pe agenda lor a fost că noi trebuie să facem această transformare încât organizația trebuie să fie complet desprinsă de dependența ei de fondator. Că lumea, evident, se duce la fondator, la așa, și întreabă și îți dă cu părerea. Deci își dă cu părerea, aia e părerea cea mai avizată care există. Ok? Mă rog, simplificând un pic. Ce s-a întâmplat este că oamenii au luat decizia că trebuie să facă transformarea aia și retrospectiv vorbind, atenție că nici mi-am dat seama când s-a întâmplat, mi-au dat oportunitatea să îi pun un pumnăluț în ceafă în spatele lui Varga Enayati și să mă raliez și să contribui la a-l scoate pe el din organizație ca să rămân eu într-o poziție de CEO. Dar eu n-am mușcat la treaba asta și le-am zis o chestie care mie mi s-a părut corectă la momentul respectiv și anume că, doamne, eu, omul ăsta, am lucrat așa, am avut succes, funcționăm foarte bine împreună. Există o chestie care se cheamă loialitate și dacă lucrăm destul de mult timp împreună, o să vedeți că funcționează pentru toți oamenii cu care lucrez împreună și așa mai departe. Dar acum, în contextul de acum, dacă aveți niște diferende de rezolvat, vă rog să vi le rezolvați între voi. Pot să servesc drept, la facilitator, dar în niciun caz nu se mă apuc să nu știu ce. Și ei au reținut treaba asta și m-au pus pe lista de care trebuie să părăsească prăvălia. Cu cutia în mână, dar te duci, strângi acum și pleci. Cam așa au făcut treaba. Au făcut-o exact ca în filmele americane, într-un mod cam urâțel. Ei aduseseră un băiat despre a cărui pregătire profesională și un britanic. Pregătire profesională și abilități de leadership, am o părere în continuare foarte proastă. Dovadă că Regina Maria n-a mai scalat. Nu e adevărat. Regina Maria a crescut. Nu, Regina Maria a scalat, este o poveste de succes excepțional. 12x. E o poveste de succes excepțională în continuare. Bineînțeles că piața s-a mai maturizat. Eu l-angajasem deja în echipă pe Paddy Craig, care e directorul și în ziua de azi al Regina Maria. Deci pe acolo ceva se întâmpla. Problema e că a fost într-adevăr un gap de vreo câțiva anișori până când a ajuns cumva Fadi să fie CEO. Și a fost o perioadă de bâlbâieli, știi? Pentru care le-a dat un pic de spațiu celorlalți să crească și ei și așa s-a așezat piața. S-a desprins un pic așa de etosul, care era foarte mult pe valori, foarte mult pe serviciu și grijă pentru clienți și cineva a încercat să aducă toată povestea într-o poveste mult mai seacă de marketing sec. Și de operaționalizare, hiperoperaționalizare, care sigur merge, dar nu mergea deloc în momentul ăla pe în fine, prostii. Oricum, bottom line, ce a fost complet urât la treaba asta a fost fix chestia aia în care puneți lucrurile așa, predă calculatorul și ieși în 2 ore din companie pe care a crescut-o 12x, devenea corporație. Da, dar spunea ceva despre cum ne tratăm unii pe alții în această organizație. Păi în business a fost mesajul. Businessurile nu au suflet. Businessurile sunt mașini de făcut bani. Sunt complet nedeacord cu tine. În primul rând, la momentul respectiv, sloganul, dacă nu știu cine își aduce aminte, ce numele calunirea era serviciu cu suflet. Așa? Atunci noi făceam o grămadă de chestii pe bune ca să ne asigurăm că treaba asta funcționează. Adică tu aveai datoria cumva de empatie și de să iubești clientul și să încerci să rezolvi problemele și așa mai departe, care bătea nevoia de a face bani de pe clientul respectiv
care bătea, înțelegi? Deci toate chestiunile astea erau cumva cascadate. Dar Faimosul ARPU, nu? Average Revenue per... revenue per user, da. Bineînțeles că noi toate pe astea le făceam, adică începusem să introducem și noi niște criterii acolo. Da, cu suflet. Da, cu suflet. Adică... Întrebarea la care vreau să ajung. În momentul în care s-a întâmplat aia cu concedierea, toată discuția asta, aveai percepția asta că vorbești cu oameni sau că vorbești cu capitalismul feroce? Eu cred că nu există așa această etichetă de capitalismul feroce. Eu cred că toți suntem oameni și fiecare alegem în fiecare moment care ipostaza noastră funcționează și prevalează asupra celorlalți. Dacă ne e atât de frică de umanismul din noi, încât trebuie să-l încorsetăm în niște reguli de oameni încruntați și care nu știu decât să fie răi unii cu alții. Nu. Poker face. Nu simți așa că vine Borgul peste tine din Star Trek? Ce frumos, da, este, dar nu e așa de impersonal. El vine de obicei încruntat. Vine? Da. Un Borg încruntat. El vine încruntat. De ce? Pentru că deranjează că e atâta exuberanță și veselie. Și atunci primele schimbări sunt ok. Aici să punem niște pereți, aici hai să punem o mochetă să nu se mai audă și aici, în general, de unde până acum aveam voie să ne hlizim așa, hai să începem să vorbim în șoaptă. Înțelegi? De ce? Că așa e civilizat. Și de memori. Exact. Înțelegi? Deci sunt niște diferențe subtile de nuanță între noi facem lucrurile cu exuberanță și entuziasm pentru creștere și vrem să facem niște lucruri diferite care să schimbe lumea în bine și noi suntem aici să facem o organizație eficientă care produce bani și toate chestiile astea pe care le faceți voi aici sunt niște distracții. Ori ai fost vizionar? Pentru că sunt ori nu. Ori business-ul așa se face, fără prea multe emoție. Așa și așa. Da. Așa și așa. Răspunsul meu. Așa și așa. Lucrăm la asta. Se poate face și așa, se poate face și așa. Dar deoarece o viață avem, alegerea mea este că putem să facem business-ul cu exuberanță și entuziasm, cu încredere în oameni, cu bucuria de a construi ceva care e mai fain decât ce a fost până acum. Asta e totuși alegerea mea. Nu ai plecat cu înțelepciunea asta atunci de acolo. Erai doar furios, frustrat? Am plecat cu alegerea asta de atunci și cu, evident, cu frustrarea și cu supărarea că, iată, că contribuția mea și abilitatea mea de a contribui în continuare nu sunt apreciate și că lucrurile astea o să intre într-o beznă pentru o vreme, din punctul meu de vedere, din care, din fericire, mă rog, ei au ieșit la un moment dat, dar de toată povestea asta, știi, cu așa, era o mare neîmplinire. Nu ți-ai dorit să dea faliment numai ca să fii tu răzbunat? Nu. Niciodată. Dar ce ai făcut tu cu tine? Nu, de ce? Pentru că e și aici o chestiune pragmatică. Dacă tu spui, păi și-am lucrat și am făcut-o așa și aia moare a treia zi, după ce ai plecat tu de acolo. 10 ani mai târziu nu o să mai știe nimeni că aia a fost o chestie mare și frumoasă. Da. Și dacă îți iubești cu adevărat copilul... Da, trebuie să-i pui nici la tine. Nu? Și totuși, după ce ai plecat, au fost niște momente dificile pentru tine. Nu cred că ai sărit dintr-una în alta, nu cred că te-ai împăcat foarte repede. Înțelepciunea asta cu care vorbești acum, nu cred că s-a întâmplat în ziua aia. Am avut o perioadă destul de lungă, o furie și o tristețe neconsumate, nu despre instituția, că cu instituția nu aveam nimic, era o grămadă de oameni mișto pe care îi iubeam acolo, dar legate de cei câțiva oameni care, din punctul meu de vedere, făcuseră o alegere greșită, inclusiv pe criteriile lor raționale despre business. Știi? Cât a durat furia asta? Cred că a durat vreo 2 ani aproape, cel puțin un an. Deci durează. Știi? Și sunt povești din alea adică eu nu știu, cred că toți avem îți imaginai că îi confrunți, că le scrii scrisori din alea de dojană? îmi imaginam că avem dialogul și eu ți-am zis și tu mi-ai zis. Și vorbeai cu ei la tine în cap. Vorbeam cu ei la mine în cap și chiar și îmi răspundeau. Știi? Și cred că asta e o chestiune pe care toți o facem în relațiile importante pentru noi, odată ce am ieșit de acolo, știi? E o chestie foarte umană. Și eu am fost destul de fraier în perioada aia, că, deși era inclusiv în organizație, era un departament de psihologie, eu nu m-am dus la psiholog, am fost prost. Vă zic din suflet, nu, dacă treceți prin chestia asta, mergeți și vorbiți cu cineva care să pricepe, mergeți la service,
că trebuie rezolvată problema. Eu n-am mers la service și cred că mi-a luat un pic mai mult și așa. Dar a mai fost o chestiune. Eu n-am nicio secundă în perioada aia, n-am avut, știi, nimic care să se menea depresie. Deci nimic, nici cea mai mică umbră de chestie care să zică cariera mea s-a terminat. Știi? Asta este așa. Pentru mine a fost, știi, și mai e o chestiune din asta de autoironie care m-a scos din rahat, în sensul în care m-am uitat un pic așa cu curiozitate. Cred că curiozitate e cuvântul care e ce m-a caracterizat pe aici când am plecat și când m-am întors. Să vedem cum o fi. Ia să vedem cum facem din rahatul ăsta în care am nimerit bici să și trăznească, știi? Furia poate fi și combustibil. Da, dar n-a fost. Adică nu pe furie, nu vroiam eu să demonstrez nu știu ce. Că dacă era pe Cum ai convertit învățămintele din etapa aia, în acei 2 ani, în ceva mai bun pentru etapa următoare? Că tu recomanzi acum oricui să-și ia psiholog, coach, cum vrei să-i spui. Așa. Whatever that is, ce am coach. făcut eu atunci? Eu atunci m-am uitat cu un pic de hai mă să vedem ce dracu știm noi să facem și cum putem să facem din chestia asta ceva care să funcționeze și să se menea carieră, să producă și niște bani ca să plătim facturi cu ele, știi? Și ca orice om prăjit în dragostea lui, că asta era bucata care mi se întâmplase, știi? Așa, nu simți nevoia de atașament, să te bagi într-o altă relație imediată, așa. Deci nici vreun apetit să mă bag în vreo organizație pe un job full-time n-am avut. Și atunci am zis, ok, hai să vedem ce știu să fac, ce știam eu cel mai bine să fac și foarte puțină lume știa cu adevărat să facă, este să fac o mulțime de chestii care să crească o prăvălie antreprenorială, inclusiv să atrag fonduri de investiții, inclusiv să cumpăr alte prăvălii. Asta era o secvență destul de specializată, cu destul de puțini oameni care făcuseră treaba asta pe bune și care nu erau, hai să zicem, consultanți de meserie, știi? Ci erau mai degrabă parteneri ai unor antreprenori. Așa eram eu atunci. Că, știi, consultanți care să facă M&A la modul tehnic, să-ți mapeze balanțe, să-ți judece contracte și așa mai departe. Deci te mai găsești, că sunt Big Four-urile, au departamente întregi. Dar din ăștia care să fie mai la firul ierbii și care să fi făcut treaba asta și să fie și într-o poziție în care poți totuși să le iei de consultant, că pe aia care chiar au fost la butoane pe doctor Enaiat, era greu de angajat în poziție de consultant. Dar cu mine mai mergea. Și atunci am avut un număr de ani în care am trăit binișor din consultanță, că și la consultanță e același criteriu. Ce fel de fiuri trebuie să ai ca să meargă bine. Nesimți de mari. Da, tu măcar ai convins oamenii că dacă dau banii și livrezi, tu nu ești doar un bun vorbitor. You get shit done. Foarte frumoase vorbele astea cu get shit done. By the way, că ultima generație de tricouri din FinTech.OS sunt cu get shit done. Pentru că lucrurile trebuie făcute și am mai zis treaba asta, banii n-au sentimente. Banii trebuie să funcționeze. Banii trebuie să funcționeze. Economia banilor într-o prăvălie trebuie să funcționeze impecabil. Aia trebuie să producă bani. Există niște chestii care, indiferent cum, știi, ele sunt îndulcite cu empatie sau sunt răstălmăcite cu ură și cu neînțelegeri. Dar fundamental, business-ul trebuie să funcționeze. Modelul de business trebuie să producă bani. Și modelul de finanțare trebuie să aducă mai mulți bani ca să business-ul poată să producă mai mulți bani și așa mai departe. Și atunci dacă tu accepti modul cum funcționează mecanismul ăsta foarte complicat al banilor, trebuie după aia să vezi cum îl simplifici ca să poți să-l folosești. Să și vinzi metoda. Da. Pentru că unii devin foarte buni la a explica această chestie, apoi fac niște cursuri, vorbesc mult, devin influencer de business, dar dacă îi cauți un pic la business-urile lor, uiți în spate și nu sunt foarte multe în 2 picioare, știi? Și atunci, după Regina Maria, ai devenit angel investor, ți-ai și pus banii, am o listă scurtă și tu îmi zici de care vrei să-mi zici. Că am putea să vorbim despre fiecare, să-mi convins câte un podcast separat. Frufru, vândut apoi către Unilever. Da. Bitnet, listată la bursă. Tu Performant, care tocmai ce mai ai luat o rundă de finanțare acum și se extinde în Irlanda, dacă nu greșesc. Da. Intermedicas. Da. Softelligence, cumpărată de Encora. Da.
Mindit, Da. nu toate au mers bine, dar cele mai multe, din câte aud, sunt rentabile. Și să nu uităm, evident, Toate de au mers bine. FinTech-OS. Toate au mers bine. Există una care nu e menționată și care n-a mers bine. Există una singură care nu e menționată pe lista aia și care n-a mers bine, în sensul în care am reușit să învârtim ceva care producea, hai să zicem, un pic de business, câteva sute de mii pe an, cât să-și plătească fondatorul un salariu și să angajeze o echipă, salariul nefiind glorios și echipa nefiind foarte mare, și la un moment dat scala prea lent și ne-a chemat omul ăla și a zis, bă, eu pare rău, că eram 2-3 care intrasem și a zis, bă, îmi pare rău, eu cred că vreau să fac altceva pe tehnologie. Și în momentul ăsta, dacă închid tot și așa, pot să vă dau 70 de cenți pe dolar investit. Sunteți ok cu chestia asta? Și noi am zis, da, suntem ok cu Ce onest. Ce rar. Nu știu dacă e rar, dar mi s-a părut foarte ok. La noi să vină fondatorul să zică chestia asta? Let's move on. Deci aia e povestea cu singura investiție pe care am făcut-o în perioada aia și care, hai să zicem, că nu a mers. Astea alte, toate au mers. Adică toate au produs față de, așa, de la unele la care am făcut banii de 30 de ori, altele la care am făcut banii pentru că de fapt la care ai făcut de 30 de ori? Că ai avut și exituri spectaculoase. Acum, mi-e și frică să spun la care din ele, dar sunt dintre ele la care am făcut bani investiți, bani pe bani de 30 de ori. Furfu? Excepțională poveste. Super. Poveste. Și Mihai ce de vreme, ce ahead of its time. Mihai Simiuc este un om care m-a inspirat întotdeauna la nivelul excepțional. Mihai este un vizionar când vine vorba de tendințe și mai ales zona asta de tendințe în zona de food și de consumer într-un mod din ăsta în care să vorbească de purpose, să vorbească de o lume mai bună și în care totul să fie, din punct de vedere marketing, din punct de vedere al comunicării unui brand, din punct de vedere al comunicării tot întregi încărcături emoționale care vine un brand ca să fie iubibil de consumatori, e top. Eu adică e foarte sus acolo. Și asta e, de fapt, eu cum am văzut în toată povestea asta, că nu aș zice tocmai angel investment per se în perioada aia. Hai să zicem că am fost așa un fel de ajutor de campion. Ajutor de campion. Asta ai recunoscut campionii? Am căutat campionii, am încercat să intru în echipa lor și am ajutat. Cum i-ai căutat? Într-un mod foarte... Deci când am început să fac consultanță, am început să fac și mentorat. Am înscris în niște organizații de business, am început să predau strategie pe la business și din afluența asta oamenilor care apucaseră să mă vadă vorbind, să uitau în gura mea că nu spun prostii. De ce nu spun prostii? Pentru că, în general, sunt două lucruri. Vorbesc din ceva experiență reală, adică așa, peste care, la naiba, am făcut și multă școală. Adică am și să leagă alea două între ele, experiența făcută de școala învățată, știi? Și dacă începe așa, lumea se uită. Și ea de bună, când zici ceva, îți dau ceva mai mult credit. Și am început să aplic chestiile alea, știi? Oamenii m-au văzut, eu am început să dau mentorat. Mentorat însemna, fără să, dragă Sergiu, suntem aici la prima întâlnire, nu vrei să fii mentorul meu, e chestia aia, știi? Vezi prima dată cineva are sex opus și zici, da, vrei să te căsătorești cu mine? Nu, it doesn't work like that, știi? Nu există, vrei să fii prietena. Nu există așa ceva. Ce există, la modul real, este că există o relație care progresează, știi? Și acum, când am extrem de puțin timp, sunt situații în care, da, accept și iau o grămadă de cafele cu oameni, în care oamenii spun cum funcționează business-ul lor și eu le spun fix ce îmi taie capul pe baza experienței pe care o am și la modul cum înțeleg eu lucrurile. Și după 2-3 întâlniri din astea, atunci aveam mult mai puțin și atunci aveam mult mai mult timp, așa, ajungeam destul de repede în situația în care începeam să vorbim despre cum ar putea chestia asta să fie o relație mai echilibrată, adică în care aș avea și eu ceva de câștigat. O relație mai echilibrată în care aș avea și eu ceva de câștigat, pentru mine, nu însemna un fi de consultanță, că asta am stabilit că trebuie să fie nesimțit de mari și fiuri de consultanță nesimțit de mari sunt incompatibile cu bugetul unei companii aflate la început de drum. Știi? Și atunci cum obții de la o persoană așa mai multă atenție și mai mult advice decât dacă îi dai bani mulți, e atunci când îi iei bani foarte mulți. În loc să-i dai bani mulți ca fi de consultanță, îi iei bani foarte mulți ca investiție.
Ce a fost? Și toată povestea asta a fost facilitată, smoothed out de faptul că eu când venisem din Elveția și așa, venisem cu niște idei de la INSEAD-ul ăla care spuneau că eu atunci când intru la Regina Maria, la viitoarea Regina Maria, la CM-ul, la ce a fost acolo, așa, eu intru cu un plan că dacă compania se vinde, primesc și eu un câștig din vânzarea aia, cu un plan de stock option. Și aveam cumva niște bani la teșcherea care din exitul de la Regina Maria, ok? Banii aia la teșcherea erau suficient de puțini încât să nu pun problema că, mamă, trebuie să-i tezaurizez, știi, să-i investesc pasiv. Da? Dar suficient de mulți încât să pot să-i folosesc explicit să facem ceva cu... Adică să am un fel de politică, un plan de investiții, să pot să pun niște bani în niște prăvării. Am mers. S-au înmulțit mai bine decât ar fi crescut dacă rămâneai la Regina Maria? Banii? Nu știu răspunsul la această întrebare, dar cred că da. Not bad. Spui prin toate locurile pe unde vorbești că ți-e teamă de framework-uri și constrângeri. Se vede și la ținută. Dar cu toate astea tu predai business la nivel universitar, ești și decan, da? La Bisman stabilit asta. Cum rezolvi contradicția asta? Înveți oamenii reguli pe care aparent tu nu le respecti? Sau este doar un mod de operare? Foarte bună întrebare. Nu m-am gândit. Hai să încerc să-mi dau cu părerea. Ești român. Da, exact, spanac. Nu, și chiar sunt român din convingere. Adică am venit aici pentru că tocmai ca să pot să-mi dau cu părerea, știi? Cu asta ne ocupăm. Da. Eu cred așa. Eu cred în managementul de top. E o știință a simplificării. Adică o știință a conciziei și a simplificării. Adică hai să vedem cum simplificăm tot universul ăsta de cifre, repere, relații, mărunțișuri și abstractizăm suficient de mult lucrurile încât direcțional să avem dreptate de fiecare dată. Pentru treaba asta, un pic de experiență ajută, un pic de înțelegere financiară ajută și un pic de, hai să zicem, dragoste de oameni, adică bucuria de a interacționa pe bune cu oamenii încât să înțelegi ce e în sufletul lor, ajută și aia. Înțelegi? Și cred că dacă rămâi pe 3 ancore fundamentale, știi, în toată treaba asta, înțelegerea oamenilor, înțelegerea cifrelor și înțelegerea logicii acțiunilor, adică faci ceva, are niște consecințe într-un anumit context. Și asta funcționează într-o țară în care frecvent orice plan de creștere strategică se rezumă la Doamne ajută și orice plan de protecție la risc se rezumă la Doamne ferește. Adică nu trebuie să... Înțelegi? Există o logică dincolo de chestia asta. Doamne ajută / ferește. Da, exact. Și atunci mie mi se pare că e relativ ușor cumva să extragi de acolo ce este esența și esența nu sunt regulile care impun un formalism, știi? Okay. Ci regulile care impun o logică. Înțelegi? Cumva ce m-a ajutat pe mine... Deci mai multă logică decât ștaif. Da. Eu cred că e foarte interesant. Cred că asta mă provoci de unde îmi vine mie chestia asta. Eu când eram mic, eram foarte isteț. Dar am crezut, ai luat premiu? Am luat premiu. Câte zi? Am luat premiu. În clasele 1-8 am luat premiul 1. În liceu m-am dus la cea mai bună clasă din cea mai bună școală din nu știu cum, n-am mai luat premiul 1. Am luat de obicei prima mențiune și în clasa 12 am luat premiul 3. Aia a fost tot cilar. Da. Magna cum laude până în gimnaziu? Da, nu, tot cilar. Am fost bine, adică n-am așa, uite, e bine să audă copiii ăștia că poate mai... Nu strică să-i premii. Adică, așa, știi, pentru mine era un fel de competiție, ce nu pot eu, știi, și tot așa, un pic de autoironie, adică nu eram acolo pe călare să fiu eu number one, să fiu pe victorie, știi. Ok. Și cred că îmi vine cumva din faptul că eu nu aveam o memorie suficient de bună încât să pot să memorez toate lucrurile de care aveam nevoie ca să... Așa, adică aveam colegi care aveau o memorie mult mai bună. Dar m-am bazat întotdeauna pe logică, adică cel puțin la astea, la matematică, la fizică, la nu știu ce, îmi mai demonstram cu formulele pe care le uitam în timpul tezei, știi? Adică... Ca ideea o dovedeai. Da, adică întotdeauna m-am bazat mai mult pe logică decât pe memorie.
Atunci, ok, hai să încercăm să decodificăm, adică asta, știi cum e, din categoria că e câte ceva care nu merge bine, dar care te ajută să te bazezi pe ceva care pare mai puternic, mai rațional. Deci decât să rețin niște reguli, mai degrabă mă asigur că logica după care regulile alea sunt aplicate are un sens. Deci dacă sensul ăla nu este direct legat de ce mă interesează pe mine aici, o logica banilor sau o logica relațiilor cu oamenii, ok? Sau o logică de cauzalitate, din aia fix cauză-efect, care să mă ducă la o formă de succes ca e strategia, păi nu e necesar, e doar zgomot. Deci, costumul, când început să ne costumul e doar zgomot. Da, să zicem. În multe situații am văzut totuși că acel costum poate fi o cheie de intrare, dar este și o formă de respect între persoane care se consideră egali într-o anumită industrie. În cazul tău, oamenii trebuie să se uite și zică, asta mă, că ăsta e Sergiu. Da, poate, dar mie mi se pare că da, că cheile de belonging, cheile de afiliere dintre noi, cheile pe care ar trebui să comunicăm respectul și prețuirea, care e mai importantă decât respectul, prețuirea dintre noi, n-ar trebui să țină de formă, ci de fond. Pentru asta, cred că un pic de căldură și deschidere e mult mai valoros decât o cravată pusă la gât. Da. Cu toate astea în lumea concretă, când pui o haină bună, frumoasă, ajustată la context, asta am observat eu din experiență, că nu mă pricep să mă îmbrac, știi că trebuie să mă însor pentru asta. Există ceva care se schimbă în percepția celorlalți și care netezește puțin cărarea asta până când ajungi la momentul acela în care, într-adevăr, ne tratăm ca niște egali. Oamenii au chestii culturale, avem aceste, nu știu cum să le spun, frâne, percepții unii despre alții, despre cum se întâmplă lucrurile. Vreau să zice că e o chestiune de confort. Ce considerăm că e confortabil, ce ne dă liniște, în momentul în care diversitatea de orice fel ne creează panică. Da? Deci atunci când diversitatea ne creează prea multă panică, ne bucurăm să fim conformiști într-un anumit spațiu pe care îl considerăm familiar și bucata asta de familiaritate acolo. Nu cred că e cea mai valoroasă. Tu îți permiți asta că tu ești Sergiu. Păi nu, dar ce ai și Neguț. Permisul ăsta, mulțumesc. Permisul ăsta ți-l construiești, adică nu e, știi, el a avut o bucățică de a fi diferit și care a progresat în funcție de ce poate să fie acceptat. Există un Sergiu mai celebru ca tine în România? Da. Nu Sergiu Mane, altcineva. Gândeam și eu. Nu, mi se pare că tu ești mai celebru. Da, nu. Sunt o gașcă de Sergiu, sunt suspect de mulți care au treabă cu industria financiară, deci e o adunare de Sergiu în zona asta. Cum ar fi să faceți o asociație Sergiu? Să vă întâlniți așa într-un... I kid you not, deci a fost un eveniment acum de curând pe care l-am ratat, dar care era o delegație de oameni de afaceri români în Franța, o delegație relativ mică, și în care am vrut la un moment dat foarte tare să merg, pentru că majoritatea de acolo eram Sergiu. Cred că am stricat majoritatea prin faptul că nu m-am dus. Tu îți dai seama ce petrecere e și acolo după ședință? Da. Acum trebuie să intru pe FinTechOS. S-a născut în 2017 din Softelligence, nu? Da. Ca spin-off. Da. Și ai cofondat cu Teodor Blidăruș? Da. Ați atras, dacă informațiile mele sunt corecte, $150 de milioane de la Early Bird, Molten Ventures, BlackRock, Gapminder. Și încă vreo câțiva. IFC în particular, adică divizia de investiții a Băncii Mondiale și ei. 150 de milioane doar pentru growth, da? OTB, Early Bird, Beck. Creștere de 40% anual, 20 de piețe, 4 continente. Da. Unde se lovesc românii? Dacă vor să înțeleagă ce faceți voi la FinTechOS, unde se lovesc românii de FinTechOS? Și nu știu. Pentru foarte multe din băncile din România, o parte din fluxurile de onboarding când îți cumperi un produs financiar nou, că îți faci un card de credit, că îți deschizi un cont nou, că îți iei un împrumut din alea care sunt online, click, next, sunt făcute pe tehnologie FinTechOS.
Foarte multe din fluxurile de back office, atunci când ai fluxuri mai complexe decât astea de click, next, sunt și ele făcute pe infrastructură de FinTechOS. Deci asta... Și sună foarte șmecher, e genul ăla de business pe care îl vinzi la ea care umblă cu bani, deci nu are cum să nu facă bani, dar este în zona ta de competență, nu vreau să spun că nu s-ar potrivi, dar făceai lucruri destul de diferite înainte. Cum ai ajuns la chestia asta? Ai crezut atât de mult în Teodor sau ai simțit-o și tu? Ok. Teodor e un personaj absolut inspirațional, ce are destulă competență de product în zona de product de tehnologie, încât să poată să-și asume să facă un produs mare, destulă nebunie antreprenorială să creadă că poate să facă din orice business, un business global și care să fie dominant în zona aia, să vadă niște trasee inițial greu realizabile, dar ulterior din ce în ce mai puțin greu realizabile între ce avem acum și unde vrem să ajungem, să fie un vânzător excepțional de bun. Deci sunt foarte multe lucruri pe care Teodor le are și în particular o chestiune pe care eu nu o aveam când am început să lucrez cu el, anume o înțelegere reală a cum arată infrastructura software din domeniul financiar. Că trebuie să știi că e destul de opacă. Da, în ce ecosistem te bagi, cu ce interacționezi și ce le dai la oamenii ăia care urmează să fie clienții tăi, încât să fie valoros pentru tine. Și toată povestea asta a pornit cumva dintr-o experiență de a face proiecte de transformare digitală pentru bănci și asigurători, ca pe Softelligence, și după aia din dorința de a lua chestia aia și automatiza mai mult. Încât în loc să vinzi echipe care fac pentru a 10-a oară același lucru, vinzi un software în care bucata care e făcută pentru a 10-a oară e automatizată și e click, next. Pare logic când ne uităm astăzi, dar asta trebuia făcută cu oameni la problemă. Că acum începem să automatizăm tot mai mult cu agenți. Asta este the next big thing. Sunt tare curios. Ce surpriză! Asta face și FinTechOS. Sincer, acum, nu ați plătit nu v-am emis factura aici. Dacă aveți bugete de marketing, le putem consuma, nu e o problemă, dar chiar sunt curios cum face o astfel de companie care dezvoltă fix produse și servicii în zona asta să se ajusteze la acest nou normal în care, din câte aud, trendul este că dispar aplicațiile și vin acești agenți care își fac CRM-uri, RP-uri pe loc. Nu au nevoie să se ducă să mai... Nu azi, dar se apropie momentul. Da, fac. Numai că ce avem în momentul ăsta, avem niște... Știi, ei trebuie să lucreze într-un cadru încă. Cum funcționează până la urmă inteligența artificială? Tu, ca să n-ai halucinații, și în industria financiară nu-ți permiți să ai halucinații, tu trebuie să definești un cadru în care râdem, glumim, dar nu părăsim incinta. Da, știi? E bun asta. Înțelegi? Asta e bancul din cimitir. Da. Bravo. Exact. Râdem, glumim, nu părăsim incinta, exact așa funcționează în industria financiară. Trebuie toate lucrurile astea să funcționeze impecabil, să nu fie halucinații, să meargă ca lumea. Ok? Ceea ce înseamnă că toate chestiunile alea trebuie extrem de bine controlate. Okay? Din orice, în orice RAG, Retrieval Augmented Generation, în LLM, până la urmă, trebuie să definești spațiul și să-l cunoști suficient de bine, încât lucrurile să funcționeze cu ajutorul unor agenți care, până la urmă, în momentul ăsta, e relativ ușor și tehnologia FinTechOS s-a adaptat ca să poată să producă acel agentic AI în care tu, de fapt, vorbești cu mașina și mașina generează acele fluxuri, mașina generează acele sisteme, acea logică de procesare care îți permite ție să vii cu un produs inovator financiar în piață. Sau nici măcar cu un produs inovator. Un produs un pic diferențiat. Un pic diferențiat încât tu să-ți servești clienții ai tăi un pic mai bine decât alții. Aia e tot. Intru pe FinTechOS, sudo, spațiu, create, spațiu, bank. Enter. E o metaforă bună, dar nu e departe de realitate. Nu e departe de realitate. You don't create a bank as such. Dar you create a credit card product. Ok. Înțelegi? Și you create a credit card product în care după aia urmează o conversație foarte lungă despre ce fel de vrei tu sau ce fel de produs și pe unde și cum o să arate și ce o să faci cu lucrurile aia. Și ne-am gândit la următoare și după aia încep să te uiți pe niște cifre, că ai niște parametri care sunt
Știi, acolo, da, vorbesc dobânzi, comisioane, toate lucrurile alea trebuie cumva adaptate. Alea sunt niște cifre sau sunt niște formule în funcție de niște know your customer, știi? Deci nu știi toate lucrurile astea, știi? Și atunci toată povestea asta, în loc să fie un proiect pentru o echipă de 20 de programatori care să lucreze 6 luni la chestia asta, care deja era o mare victorie față de cum era cu 10 ani, știi? E o poveste în care ai o echipă de cineva care se pricepe la produs, cu cineva care se pricepe la tehnologie, cu cineva care se pricepe la infrastructură, cu cineva care se pricepe la implementare, lucrează împreună și pot, nu știu, după 24 de ore să aibă un prototip bun, by the way, că facem niște hackatoane în care fix asta se întâmplă, și după aia să urmeze efectiv niște săptămâni în care tu, practic, ce iei și integrezi fluxul ăsta într-o infrastructură existentă și te muți de la un sistem de test într-un sistem de producție după ce ai trecut prin toată testarea și tot. Asta este destul de tehnică. Deci sunt conștient că tot procesul ăsta de dezvoltare unei astfel de soluții de soft, în esență că acolo vreau să ajung, devine foarte scurt, da, foarte intens și finit. Iese produsul pe partea cealaltă. Adică de la momentul la care mi-a venit ideea, am nevoie de chestia asta până la execuție, nu mai durează 1 an, 2, 3, 100 de oameni la problemă și scot un produs și apoi vedem cât de rentabil este. Îi dăm drumul, iterăm, moare în contează, îl facem pe următorul și după aceea vom crea valoare. Întrebarea este cum se va crea valoarea după chestia asta, pentru că să afle și clienții că nu ne-ai mai aruncat cu 500 de oameni la problemă, asta ai aruncat de la 550 la 270. Așa. Nu? Da. 2023, Fintech-ul a trecut prin restructurări majore de la 550 la 270, corect? Da. Și ai recunoscut. Nu erau chiar așa, deci erau mai puțin de 500 în momentul în care. Și, da, ok. Și n-a fost totul în acea perioadă atât de scurtă, dar a fost un moment în istorie în care trebuie să avea aproape 500 de oameni și de câțiva ani încoace are vreo 200 și ceva. Ce vreau să înțeleg este ce s-a schimbat în paradigma aia. Pentru că este o companie în creștere. E adevărat ce am auzit chestia asta cu trecerea de la crește cu orice preț la arată-mi profitul, show me the money, arată-mi break-even-ul? Da, e foarte adevărat și s-a întâmplat ceva ce a afectat, dacă vrei, toată industria de tehnologie în 2022. În trecerea de la 2021 la 2022, cred că sunt foarte mulți oameni, așa, în cultura noastră generală, care au văzut chestia asta urmărind prețul acțiunilor UiPath, de exemplu. În care ce s-a întâmplat este că toată piața de tehnologie, din zona asta, mai speculativă, zona de nu Apple și Microsoft, ci acele companii care urmează să devină să aibă o poziție dominantă în piață peste 5 ani, peste 10 ani, într-o piață care nu e încă acolo. Știi? Deci astea mai speculative. În care, de ce s-a întâmplat treaba asta? Pentru că după niște zeci de ani în care costul banilor în economia dezvoltată era quasi zero, adică aproape negativ pe anumite piețe. Da, exact. Statul german se împrumuta la dobânzi negative. Da. Toată lumea care are yen din Japonia. Bravo. Știi? Și atunci, în contextul ăsta, brusc, puseul inflaționist pe care l-au dat hipercheltuielile din perioada de COVID globale și care a fost un puseu inflaționist mare, a mutat înapoi costul banilor unde era el istoric. Adică la acel 3, 4, 5%, un vârf de până în 10% în anul în care s-a absorbit chestia asta. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă o chestiune foarte, nici nu știu cum să o explic netehnic. Finanțele sunt despre time value of money, despre valoarea în timp a banilor. Între a avea 100 de lei în buzunar azi și a avea 110 lei în buzunar la anul, există o relație de echivalență. Decât dacă eu accept că costul banilor este 10. În perioada în care costul banilor este 0, miliardele alea pe care companiile astea de tehnologie erau văzute că o să le producă în 2035, păreau la fel de multe miliarde azi. În perioada în care a crescut costul banilor, miliardele alea încearcă să mulțești 1,1 la puterea 10, știi? Și se complică lucrurile. Și lucrurile se complică, pentru că atunci, practic, valoarea de azi devine doar o fracțiune a valorii viitoare. Corect. Și ce spune asta este că companii care livrau exact aceleași rezultate, care erau la cea mai bună poziție a lor economică dintotdeauna, valoarea lor a fost percepută de piață în contextul ăsta la o fracțiune, la o treime, să zicem,
inventez acum, n-a fost o treime, n-a fost un sfert, n-a fost o jumătate, dar la o fracțiune din valoarea pe care ar fi avut-o, să zicem, cu câteva săptămâni înainte ca tot procesul ăsta de așa să fi fost declanșat. Atunci, ce se întâmplă într-o situație de genul ăsta, în momentul în care valoarea percepută scade? Înseamnă că tu trebuie cumva să echilibrezi ce este perceput excesiv. Și atunci, dintr-o paradigmă în care era normal pentru companii, inclusiv mult mai mari și mult mai mature, să piardă niște sute de milioane în drumul lor către câștigul ăla fabulos, pentru că câștigul ăla din viitor este mai puțin fabulos, este mai puțin acceptabil să prăjești așa mulți bani ca să ajungi acolo și să prăjești mult mai puțin. Și să ajungi la acest break-even mult mai repede. Atunci, ce era best in class în 2021 și ce era best in class în 2023 au fost două lucruri foarte diferite. Între cei 2 ani, între perioada asta de 2 ani, au fost foarte multe ajustări în industrie fix despre, ok, care sunt bătăliile pe care vrem să le luptăm, în care vrem să ne luptăm, deci de la punem toate, jucăm toate, pentru că destui bani, tu poți să intri pe toate piețele în același timp și să faci toate dezvoltările de produse în același timp. Dar cu mai puțini bani la dispoziție, tu trebuie să alegi în care piețe intrăm și care bătălii tehnologice le purtăm. În funcție de fix unde mă aștept să fie piața, unde e piața acum și unde reușesc să încasez suficient de repede și unde mă aștept să fie piața peste 2 ani, nu peste 5. Te ascult și mă gândesc inclusiv la bugetul unei familii. E aceeași poveste. E aceeași poveste. Când te împrumuți cu dobândă de 10% în 6 ani, dai dublu. Da. Pentru că este efectul pervers al compoundului, că nu dacă costul de capital este 10% pe an, dacă ai luat 100 de lei azi, peste 6 ani sunt 2. Da. Pe care să le dai înapoi cuiva. Da, ceea ce înseamnă că tu faci presupunerea că bogăția ta în perioada aia crește cel puțin cu atât. Cel puțin cu... Da, cel puțin 10% pe an dacă faci și tu compound. Da, dacă faci și tu compound. Dacă nu te dublezi în 6 ani și doar îți plătești datoriile. Exact. Da. Pervers. Așa funcționează. Deci nici nu poți să pun o etichetă pe... Acum, ești pe margine. Noi care ne uităm de pe margine. E pervers. Deci ai 12 zile, 12 ore pe zi lumină și după aia brusc ți-o ia și te lasă în beznă pentru următoarele 12. Perversitate. Nu, așa funcționează. Așa funcționează universul. Dacă accept că așa funcționează universul, încep să văd cum folosesc ziua și cum folosesc noaptea. Chestia asta te-a ajutat? Pentru că ar trebui să faceți reduceri destul de importante și cum te simți tu, un om care e sensibil la relația umană, când trebuie să concedieze oameni, dar în același timp trebuie să fie concentrat pe creștere, adică trebuie să accelerezi creșterea în timp ce îți reduci oamenii cu care ataci problema. Deci să fim corecți, asta cu să concediezi oameni e absolut de rahat, adică e foarte nasol, știi? O faci tu sau o delegi? O faci într-o combinație, că dacă depinde, știi, fiecare trebuie gestionat în echipa care e relevantă pentru el. Și sunt niște oameni, din păcate, care trebuie să ia cea mai grea parte, pentru că să participe în toate discuțiile, știi, în orice chestiune de genul ăsta, e o echipă de HR care participă în toate discuțiile și aia săraci chiar trebuie să participe în toate discuțiile, indiferent dacă sunt din echipa lor sau sunt din alte echipe, că asta este meseria, știi? Deci, e nasol. E nasol, mai ales că în situații de genul ăsta vorbim de alegeri strategice, da? Deci vorbim despre am ales că piețele alea nu le mai dezvoltăm. Deci îmi pare rău dacă tu ai lucrat în Asia de Sud-Est și poate că ești un angajat foarte bun, dar eu nu mai am joburi în Asia de Sud-Est, știi? Dai așa, ok. Formă, De ce nu Asia de Sud-Est, spre exemplu? Este un caz concret? Da. Era prea departe de casă sau chiar nu era business? Nu aveam încă masa critică la care investiția în fiecare client suplimentar să-mi producă producția pe fiecare client suplimentar. Da, în ultimii ani ai văzut ce a crescut Asia de Sud-Est. Nu regreți că nu ești acolo? Păi eu pot degeaba să regret că toate lucrurile astea sunt raționale și sunt logice. Dacă vrei să mergi la bătălie, nu poți să mergi cu un cuțit la cingătoare și în șlapi. Știi? Trebuie să fii complet echipat. Îți trebuie bani de echipament. Pentru care piețe, dacă mă duc cu echipamentul la mine, rezultatul este suficient de valoros încât să pot să mă aștept să funcționeze toată instalația. Deci, aia e, știi, deci deciziile sunt corecte, sunt raționale, dar sunt foarte nedrepte din punctul de vedere al omului care e bun pe ce face,
căruia i s-a zis, bă, mergi de aici până aici și brusc cineva, entitatea, adică compania, decide, bă, știi, acel de aici până aici nu mai e pe agenda noastră, noi mergem în altă parte. Mulțumim foarte mult pentru timpul petrecut împreună. Știi? Nu e mișto, nu e mișto pentru nimeni. Dar vestea, cumva, și faptul că am fost și eu concediat în momentul în care aveam super rezultate și făceam o treabă foarte bună, așa, cred că m-a pregătit un pic să-mi dau seama că, ăsta este un fact of life și singurul lucru pe care poți să-l faci la modul real, în momentul în care se întâmplă treaba asta, este să nu fii nasol. Știi? Poți să-mi dai un demo? Adică? Cum să dau afară? Da. Dăm afară. Nu pot. Adică mi se pare că nici nu poți să trivializezi așa de mult chestia asta, că nu e un roleplay, știi? E o chestiune, adică te gândești la modul foarte serios, că îi faci omului ăla efectiv în momentul ăla îi strici viața, îi faci un rău. Îi strici ziua, nu viața. Nu, îi strici o bucată din viața lui ca așa cum este gândită acolo. El trebuie să o repare, el trebuie să ducă să-și caute un alt job, trebuie să nu știu ce. Și atunci te gândești, ok, bun, înțelegând în ce situație suntem, hai să văd cum pot să ajut și să fac chestia asta într-un mod cât mai normal, uman și cu cât mai mult sprijin pe care, în condițiile în care n-am resurse, că da, asta e problema, știi? Pe care să pot să-l pun acolo. Da. Adică, știi, cum pot eu să te ajut pe bune? Când trebuie să faci asta cu niște sute de oameni... Dar nu e chiar cu sute de oameni, că de asta zic. Deci când apare câte o vâltoare... Erau subcontractori care la rândul lor sau... Nu e așa. E pe perioadă mai lungă, sunt mai multe etape în care s-au întâmplat mai multe lucruri, e o acumulare globală pentru niște ce. Deci nu vorbim cifrele. Știi, toată lumea când se întâmplă situații de genul ăsta e în goana după senzațional. Și în goana după senzațional se spune acolo niște cifre și tu nu vrei neapărat să te apuci acum să atragi atenția și mai mult asupra dialogului, că poate nu-s 200, ci sunt 70 sau, înțelegi? Deci, de ce să pui discuția că tema fundamentală rămâne aceeași? Și să mă angajez într-o ceartă cu cineva care aruncă niște cifre despre cât de mare e o problemă care e rea, nu rezolvă problema. Corect. Știi? Problema are două componente, o componentă umană pe care pot să o rezolv numai cu empatie și dialog și o componentă de business pe care trebuie să o rezolv cu o companie funcțională și care în reorganizare, care înseamnă organizarea nouă care este relevantă pentru etapa asta de viața companiei, merge mai departe. Mi-ar plăcea să mă concediez tu, că sunt convins că mi-ai dat măcar un sfat util. Dar în România sunt niște sute de mii de oameni care sunt expuși la concediere în următoarea perioadă. Putem fi de acord? Da. Am făcut o cercetare recent, am făcut un material despre robotizare, roboți umanoizi și roboți în zona industrială și am găsit niște cifre, spre exemplu, roboții de software pot înlocui în momentul ăsta 96% din ce se întâmplă în call center. Da. Pe care e principalul angajator din București, nu? Da. O zici tu? Nu cred că am un angajator sunt zeci de angajatori care sunt outsourcing centers, sunt centre de outsourcing pentru companii multinaționale și care fix asta fac suport de la distanță pentru clienți. Deci dacă vă duceți pe la promenada și vedeți că sunt oamenii de la metrou, câțiva din toată grupa aia se duc să facă undeva customer support, servicii, chestii de genul ăsta care vor fi automatizate. Este inevitabil. Da, sunt deja automatizate. Și totuși clădirile astea încă nu s-au golit. Nu. Dar există un risc. N-aș zice că există un risc, aș zice că există o certitudine. Că genul ăsta de shift există. Și că tot ce se întâmplă în momentul ăsta legat de sprijin pentru clienți acordat de furnizorii de orice servicii sau produse, se schimbă. Și schimbarea este oarecum similară cu ce s-a întâmplat când am trecut de la seceră, sapă și plug tras de boi la tractoare, treierătoare și combine. Da. În adică agricultura nu a dispărut, numărul de oameni angajați total în agricultură a scăzut, oamenii ăia care lucrau în industria aia, așa, a trebuit
unii dintre ei care n-au mai putut, au făcut din ce în ce mai puțin din ce făceau prin metodele vechi și abia cu schimbarea primei generații s-a produs trecerea la noua tehnologie. Dar mare parte dintre ei au fost concediați din agricultură și trimiși în industrie. S-a întâmplat în perioada de industrializare din România, s-a întâmplat mult mai recent și la o scară uriașă, 600-700 de milioane de chinezi, nu pot să zic în ultimii 30 de ani, pentru că e mai specific, între acum 30 și acum 15 ani, au fost concediați din agricultură și angajați în industrie manufacturieră, în cea mai mare parte, știi? Pentru că industria manufacturieră e mai sofisticată. În istoria recentă a României, cred că vreo 1 milion de oameni au fost concediați din industria textilă, din industria de lon, care angaja sute de mii de oameni la un moment dat, din cauza faptului că munca lor producea incremental prea puțină valoare pentru nivelul de dezvoltare al țării. Da. Înțelegi? Adică e foarte nasol ce se întâmplă. Știi că tu știi și tragi la mașina de cusut și asta e ce ai făcut toată viața ta, dar brusc la un moment dat munca ta, așa cum e reglementată cu salariul minim și așa mai departe, în lanțul de valoare global este prea scumpă ca să mai poată fi făcută cu tine. Știu caz concret, de cu 20 de ani am fost în fabrică la Bacău făcută pentru românce, care plecaseră când s-au deschis granițele în Italia, și italienii care făcuseră fabricile din Bacău angajau chinezoice. Da. E foarte posibil. Și le aduceau. Am filmat. E foarte posibil, știi? Deci chestiunile astea se întâmplă de la fiecare generație, dacă vrei, are trauma ei despre o industrie care a dispărut și alta care s-a creat în locul ei. Și nu întotdeauna skill-urile care îți permiteau să faci ceva într-o anumită industrie îți permit să te recalifici pentru o altă industrie. Dar pentru ăștia care facem, hai să zicem, muncă cu capul, pentru ăștia care muncim indiferent de ce facem, învățăm ceva, că și muncind cu mâinile, tot din când în când trebuie să uiți niște chestii care s-au perimat și trebuie să înveți alte lucruri noi. Pentru toți ăștia care suntem cât de cât curioși și dispuși să învățăm, asta nu este despre că, domnule, s-a terminat pământul, s-a închis omenirea, așa, pentru că toate companiile astea, în continuare, trebuie să producă valoare pentru clienții lor. Și ca să poată să producă destulă valoare pentru clienții lor, valoarea aia în zona de inovație, în zona de creativitate, în zona de a face lucruri noi care se fac cu skill-uri umane, care înseamnă să poți să aplici dintr-un context în alt context informație, nu doar să cauți o aplicare în contextul respectiv, bucata asta mi se pare mie că este fundamental umană. Și ca atare eu sunt convins că o să fie, deci e o certitudine că o mulțime de joburi din astea de ajutor la cască sunt în momentul ăsta vulnerabile la automatizare și o să fie înlocuite de agenți AI în bună măsură, dar în continuare nevoile companiilor de a furniza servicii acolo trebuie rezolvate și cu oameni. Mai puțin. Mai puțin care fac aceeași muncă repetitivă. Mai mulți care fac altceva. Pentru că piața se mută, piața se diferențiază. Și se poate diversifica. Poți să faci și alte lucruri, odată ce eliberezi niște oameni de pe anumite poziții care, ar putea să facă mai mult. Mantra oamenilor care lucrează în zona de servicii este că, spre exemplu, mai ales și partea de software as a service, am avut săptămâna trecută SaaSpocalypse. Ce frumos. Ai auzit de SaaSpocalypse? Am auzit, da. Da, o coborât într-o singură zi cu niște sute de miliarde de valoare a acțiunilor companiilor care oferă servicii de software as a service, adică servicii de software din cloud. Din ce aud, încă o dată, mantra lor este ceva de genul celor care vor să înlocuiască actualul establishment de astfel de soluții, că putem să facem 90% din lucrurile de azi cu 10% din costurile de azi. Da. Da. E corect. E corect. E corect. Mi se pare că e corect, ceea ce înseamnă că iată ce frumos, ca la Revoluția Industrială avem oportunitatea să descoperim valențe noi și orizonturi noi. SaaS-ul abia a apărut de ceva timp. Și ăsta trebuia să fie viitorul. Și nu e că, adică eu cred că oamenii au nevoie deocamdată de alte etichete. Eu nu constat că eu nu mai am acces la Microsoft Office-ul meu, care este un produs SaaS, în ciuda a ce propovăduiește inclusiv Satya Nadella, the head of Microsoft. Eu constat că în continuare plătesc un SaaS,
exact cu aceleași sume pe care le-am plătit întotdeauna și că produsul pe care l-am e mai complex și mai puternic, cu fiecare versionare nouă. Da. Asta e ce constat eu. Bine, Okay? Adobe măcar au înțeles totuși mișcarea, că s-au hămesit la niște costuri uriașe la Creative Cloud-ul ăla. Acum au promoție, s-a terminat Black Friday și au băgat iar promoție. N-am văzut niciodată promoție la 2 luni după Black Friday. Da. A venit Canva și a luat-o și Canva pe stoc de la Nano Banana. Da. Ia uite ce frumos. Ia uite ce frumos. Ia uite ce frumos. Adică eu mă uit așa că apar scule din ce în ce mai complexe pe care putem să le folosim și care ne cresc productivitatea și cu care putem să facem lucruri pe care nu le puteam face înainte niciodată. Și atunci, ok, hai să ne uităm. Oricât de drag mi-ar fi Photoshop-ul, că este super sofisticat. Hapar, nu am, boss, n-am timp să învăț chestia aia. Da. Am încercat cu Canva, mă descurc până la un punct, la fel și Vlad. După aia a apărut Nano Banana. I-am dat 2 poze, fă-mi un thumbnail, pune în spate fundal cu poluare, cu păduri, cu țeava din care curge, prompt, one shot. Da. Și ce e frumos la chestia asta este că ai teorie de business. Acum ai teorie de business care prezice cum chestia asta se întâmplă. Adică de fiecare dată când ai un produs complex, Photoshop, okay, care înseamnă multă învățare, înseamnă mulți bani, că varianta e Specializare. Varianta și specializare. Și dacă faci un produs simplificat care rezolvă nu 90, 60% din cazurile ăluia, eventual să mai fie mai repede și mai ieftin, conversia are loc. Și conversia nu are loc de la cei mai șmecheri și cei mai spectaculoși dintre utilizatori care folosesc și care au cerut feature-ul ăla al 7-lea meniu imbricat la care ajungi cu greu și nu știe nimeni. Ok? Conversia apare de la ăștia care folosesc ocazional și zic, dar pentru ce îmi trebuie mie? Nano Banana, știi? Da. Înțelegi? Și chestia asta este Disruptive Innovation, Clayton Christensen, care spune inclusiv că dacă ai un sistem că orice asemănare e pur întâmplătoare, de agentic AI, care face management de produse financiare pe bune, okay, fără să rescrie tot ce înseamnă core banking-ul, probabil o mare parte din aia care au nevoie de produse o să apeleze la o platformă din asta în loc să-și schimbe core banking-ul cu totul. Eu cred că mai există un strat și asta e o lecție pe care am auzit-o din gura fondatorului Waze. Waze nu a reușit, nu a cucerit planeta și nu a fost cumpărat până la urmă, cred că în ciuda dorinței lor de Google, pentru că încerca să ofere cea mai bună hartă. Corect. L-am întrebat pe om, ok, care e secretul succesului? Simplu. Waze a fost întotdeauna cheap and good enough. Da. Cheap, adică cost tinde spre zero. Da. Hărțile au fost făcute de comunitate. Waze nu a făcut hărți, oamenii habar n-au, că erau oameni prin tot felul de orașe care nu s-au văzut pe hartă și au zis, cum facem să fim și noi pe hartă? Uite, vă plimbați pe aici cu aplicația și aplicația învață. De-aia, spre exemplu, pe Waze nu ai hărți din satelit, n-are nevoie. Nu-i trebuie. Dacă apare câte un lac, asta cineva și-a bătut capul din comunitate, dar n-are nevoie de lac. Tu nu conduci prin lac, decât dacă... Da, se întâmplă ghinionul, da. Cheap and good enough. Ce e și mai frumos aici, la toată povestea asta cu Waze, este faptul că, în mod evident, acum 15 ani sau când i-a cumpărat pe ei, probabil 10 ani, nu, între 10 și 15, dar nu mai știu, când i-a cumpărat pe ei Google, e absolut evident că ei ar fi vrut să vadă o integrare între produsul Waze și produsul Google Maps, cel puțin navigarea de pe Google Maps. Okay? Și e absolut evident că azi avem cele două aplicații și că ele nu comunică între ele. Adică, în continuare, cred că se hrănesc la niște date. Se hrănesc la niște date comune, există niște date. Aia e o zonă de infrastructură, aplicațiile sunt pe paradigme diferite, în cloud-uri diferite, nu știu. Foarte tare. Mi se pare foarte tare. Da. Mai are Rifkin această teorie, cum s-a întâmplat și cu Waze, și din câte știu, Rifkin este foarte ascultat, mai ales de chinezi, care înțeleg bine chestia asta, că pe termen lung valoarea se va muta tot mai la margine. Produsul de bază va tinde întotdeauna spre cost zero la client și că profitul trebuie făcut în altă parte. Înainte ca să navighezi, trebuie să-ți cumperi harta. Te dai niște bani, îți luai hârtia și o navigai, pe care navigarea a devenit gratuită și este mult mai competentă. Banii se fac în altă parte. Se fac în advertising. Din câte înțeleg eu în zona voastră, procesatorii de carduri fac foarte mulți bani, dar nu știu exact care este raportul raportat la fiuri din data, din obiceiuri de consum, din cum se folosesc cardurile alea.
Foarte bună observație. Nici eu nu am datele respective. Într-adevăr, sunt foarte, foarte mulți bani în industria financiară care se fac din plăți și e zona care a fost cel mai agresiv disrupted deja de apariția noilor giganți, începând cu povestea inițială cu PayPal și cu mafia pe PayPal, care e în spatele a unei bune părți din tot ce înseamnă industria tehnologică din Silicon Valley și așa mai departe, inclusiv marile staruri ale momentului și așa mai departe sunt de acolo din prima aia echipă, dar terminând inclusiv cu niște super, super giganți care ni se întâmplă, cum ar fi Stripe, știi? Okay? Deci toată zona asta, în momentul în care a început să fie automatizată pe paradigme noi, tehnologice, a creat o migrare masivă de fluxuri financiare, pentru că plățile înseamnă fluxuri financiare, știi, pe alte platforme. Okay? Mi se pare că acolo e oportunitate în continuare de a se întâmpla treaba asta, efectiv, cu ajutorul accesului din ce în ce mai mare la date. Dar n-am nici eu în momentul ăsta o vreo analiză care să spună în momentul ăsta pentru diferite categorii de sisteme de carduri, de procesatori de carduri, de procesatori de plăți, cât fac ei bani din comisioane și câți bani fac ei din date și mai ales unde este granița între cele două. Uh-huh. La fel, Pentru că tu nu vinzi date din categoria, cel puțin în economiile astea care sunt un pic de atenție la demnitatea persoanei, știi? Și care mai au un GDPR, tu nu vinzi date cu nume și prenume ce îi place lui George că n-ai voie, dar faci o mulțime de interfațări încât aia să poată să ghicească niște, știi, să poată să clusterizeze mai ușor, să poată să-ți ofere ție serviciu de care ai tu nevoie, George, când ai tu nevoie. Da, și dacă combini datele de la sistemele de plăți cu datele de la VPN-uri, spre exemplu. Iată ce vești bune putem să aflăm, da. Nu e așa? Da. Doar pentru tine, să-ți aduce mai multă valoare. Da. Mai multă valoare pentru dumneavoastră. Acum, probabil că aici, fără să-ți dorești, dar ați fost un pic în avangardă cu FinTech.OS, pentru că din câte citesc eu aici așa, în 2024 ați avut o rundă de 60 de milioane. Da. În februarie 2025, compania a investit 10 milioane de euro într-o platformă numită Evolve. Da. Deci continuați să creșteți. Noi continuăm să creștem și atenție că în momentul în care paradigma tehnologică se schimbă și AI cu ultimele găselnițe GenAI... De cât timp vorbiți voi de AI în FinTech.OS? Noi vorbim de la început, dar la început vorbeam de machine learning chiar, despre inferență pe date, adică, înțelegi, știi, în momentul în care a apărut revoluția GenAI ne-a fost foarte clar că stai așa, că aici se întâmplă ceva și că trebuie să beneficiem și noi cumva de treaba asta, pentru că a apărut inclusiv pe agenda oricărui board, de orice companie, de oriunde, din când în când și noi ce facem cu AI-ul, ca să ne halească el pe noi, să-l halim noi pe el. Și atunci toată treaba asta, evident că a aterizat și la noi în brațe. Înțelegi? Dar la noi în brațe a aterizat într-un mod foarte pragmatic. Ce facem noi aici? Noi desenăm, construim, adică punem o platformă la dispoziție unor business consultants să construiască noi produse financiare, oferte de produse financiare, să le lanseze în modul ăsta care este life-centric. Că eu nu mă gândesc că trebuie să-i vând lui George, trebuie să-i vând lui George care s-a dus la hipermarket și a cumpărat un televizor. Și de acolo trebuie să iasă cu televizorul și ideal cu cea mai bună soluție financiară de a plăti pentru televizorul ăla, știi? Ok. Mai ales când treaba asta se întâmplă online. Și atunci tu îți dai seama că, de fapt, livrarea unor produse financiare se face pe niște canale care nu sunt financiare și că acolo trebuie să existe un software care să coordoneze toată treaba asta și să poată să facă și microsegmentare în același timp, pentru că, nu e așa, s-ar putea ca și structura ta de venituri, pe de o parte, și obiceiurile tale financiare, obiceiurile tale de consum și nevoile tale să fie diferite de ale cuiva care s-ar putea, o segmentare din asta tradițională, cum se cheamă, demografică, să semene cu tine ca două picături de apă, știi? Da. Și atunci, evident că toate lucrurile astea creează o oportunitate de scalare uriașă cu ajutorul acestei noi paradigme care este GenAI. Și ce înseamnă asta din punctul nostru de vedere? Că de când s-a auzit de GenAI am avut, dar după aia, din momentul în care a început să se vorbească despre Agentic AI, care, din momentul în care am început să acceptăm că în loc să prezicem următorul paragraf într-o expunere logică pe o temă dată,
o să prezicem un set de acțiuni, într-un set de acțiuni pe o temă dată. Din momentul ăla ne-a fost foarte clar că asta este o sculă care servește fundamental interesul clienților noștri, deci interesul nostru ca să începem să călărim valul ăsta de schimbare și să avem acolo niște oameni care s-au autoselectat. Îți dai seama, deci sunt niște senior technology people, senior architects, senior business consultants, care au avut destulă curiozitate în ei să înceapă să șurubărească cu niște scule imperfecte la început, să vadă ce se poate, care este, what's the art of the possible. Ce unelte folosiți pentru asta? Când zici agentică, la ce te referi? Eu mă refer în momentul ăsta la agenți la platforma de construire de agenți pe care o construim noi, la agenții care se construiesc acolo și care fundamental, la nivel de GenAI, folosesc infrastructura disponibilă hai să zicem, de la cele mai mature instalații de GenAI. Sunt agnostice la LLM-uri? Nu sunt agnostice la LLM-uri integral, pentru că ele lucrează și lucrează peste o platformă Gemini, peste o platformă Azure, peste o platformă OpenAI. Încă nu avem zero knowledge, deci mai și hrăniți bestia un pic. Bineînțeles. Nu doar că mai și hrănim, dar e esențial să o hrănim. Cum ziceam, că trebuie să o păstrăm în incintă. E foarte important și bestia, atenție că sunt reglementări care diferă de la un teritoriu la altul și bestia trebuie hrănită, fiecare bestie cu fânul ei. Știi? Consumă de altfel de... Poate avem noroc totuși anul ăsta și auzim despre acest zero knowledge și aud și de un fel de aproape zero data. De date sintetice? Chiar și datele reale să fie anonimizate, criptate și LLM-ul acela să vadă doar un fel de snapshot al datelor pe care să le proceseze doar în instanța aia, fără să aibă acces la toată baza de date. Să dea răspunsul, doar să proceseze LLM-ul niște date criptate și să nu știe exact ce a procesat acolo, astfel încât tu să-ți păstrezi control total asupra bazei tale de date ca să nu hrănești bestia. Pentru că bestia oricum deja este antrenată pe date sintetice, nu doar pe date din lumea concretă. De ce să-i dai mai multe date reale, concrete? Da, e interesant. În principiu, adică da, asta se întâmplă. Adică e destul de clar că se întâmplă în timp ce vorbim. Vine. Nu e, da, exact. Nu e încă 100% operațional. Cum faci de acces la niște date sensibile cu cercetare cutting edge dintr-o companie? E complicat. Pentru că nu dai date. Întreabă pe băieții de la Samsung care au făcut procesorul Exynos, că l-au întrebat pe ChatGPT, a venit cineva și a extras blueprint-urile din ChatGPT la următoarea generație. Frumos, da. Cineva a lucrat aici. Da. Niște băieți care au zis să întrebă pe ChatGPT cum face un procesor mai bun. Bun. Acum, trebuie să facem un pic de tranziție. Am vorbit despre partea de încredere și vrut să mai insist totuși un pic acolo. Totuși, aș insista un pic. La capitolul ăsta, cum facem să convingem oamenii care lucrăm că vor fi cu noi suficient de multă vreme înainte să le spunem jobul tău a fost înlocuit de o mașină? Cum atragem talent care să dezvolte un business al cărui singur scop este să creeze agenți AI? Eu cred că e o regulă frumoasă aici, așa nu e bine să nu minți. Adică mi se pare că nu trebuie să minți oamenii în față, adică asta e o chestiune importantă. Deci am întrebat să concediezi, cum angajezi atunci? Da, deci mie mi se pare că asta cu angajarea, când tu ai ceva cool, care este cutting edge și care dezvoltă, evident, mișcă universul din ce putem să facem acum, putem să facem ceva mai bine, mai mult, mai repede. Asta este visul oricărui inginer, că noi ăștia care ne-am făcut ingineri, și eu în perioada în care m-am făcut inginer, deci obiectivul tău este să faci lumea mai funcțională. Știi? Deci să faci... Ok. Atunci, dacă tu ai ocazia să lucrezi într-un domeniu în care chiar faci lumea mai funcțională, știi? Adică împingi bucata aia de utilizabilitate, de așa, înspre mai bine, e foarte tentant. Adică e mult mai bine decât să faci ceva în care repari și fixezi la nesfârșit ceva care este deja de ordinul al altăieri. Deci eu nu cred că atunci când ești în zona asta, ai o problemă să atragi talente și dimpotrivă, cred că sunt o grămadă de talente care se duc în zone de frontieră
doar din pură curiozitate, chiar și atunci când încă nu miroase a bani. Doar din pură curiozitate intelectuală și din bucuria noastră de a șurubăi ceva care, uite-te cât pe bune, că și despre asta sunt sute de articole. Cine face pe bune bani deja din AI? Știi? Și faptul că totuși lumea deployează enorm de multe resurse în fiecare an, în fiecare lună, într-o mulțime de instrumente care sunt la scară largă finanțate în momentul ăsta de fonduri de investiții și care fonduri de investiții sunt finanțate pe scară largă de niște guverne care până la urmă vor. Deci, exact, e dorința noastră a omenirii manifestată în fluxul banilor să împingem resurse ca să accelerăm progresul. Da. Moonshots, nu? Așa le mai zicem. Așa. Cu toate astea, la un moment dat vine momentul când omul ăla se întreabă, deci la ce lucrez eu aici? Lucrez la distrugerea muncii mele, distrugerii jobului meu, nu a muncii mele. Se schimbă cumva felul în care se poartă conversația cu oameni talentați profesioniști atunci când sunt angajați în astfel de companii? Pentru că oamenii ăștia deștepți, chiar dacă vor să schimbe lumea, sunt curioși, vor să șurubărească, pur și simplu o curiozitate asta naturală, la un moment dat cred că își dau seama, stai puțin, ce fac aici? Rănesc bestia. Și care e alternativa? Totuși, de ce să te angajezi la o chestie la care te duci la grădina zoologică și lucrezi la demolatul gardului? Nu înțeles. Și care e alternativa? Nu văd alta. Ok. Păi asta zic și eu. Deci ori ești parte din proces, ori să fie eliminat mai repede pentru că n-ai înțeles procesul. Știi? Deci, dar oricum vei fi eliminat? Nu știu răspunsul la chestia asta. Eu cred foarte tare că dacă tu întotdeauna ești atent și faci lucruri care se cer, ok? Lucrurile astea, timpul este un mare atu pe care îl avem în toate lucrurile astea. Timpul înseamnă că până în momentul în care munca pe care o făceam ieri o să fie complet obsolit și o să trebuiască să fie desființată. În timpul ăla cât iau unei schimbări din astea la nivel social, cu toate frânele pe care societatea le pune în toate felurile, tu, dacă nu ești complet neatent la ce se întâmplă în jurul tău, ai timp să-ți dezvolți alte skill-uri care să fie relevante într-un context nou. Deci mie mi-e foarte greu să cred că tocmai ăia care sunt cei mai curioși și vor să facă o muncă care se adaptează la universul ăsta în evoluție, o să fie ăia care sunt, de fapt, eliminați din context. Au șanse mai bune să rămână relevanți. Să rămână relevanți pentru că o să fie întotdeauna încă ceva de făcut în direcția aia, ca să o faci și mai bună, și mai bună, și mai precisă, și mai organizată și așa mai departe. Hopefully. Eu nu înțeleg de unde vine scepticismul în zona asta, să mor eu. Deci nu înțeleg și mă uit la chestia asta din toate unghiurile posibile. Uite de sus la comentarii, de acolo vine. Că, ce să le dau voce oamenilor alora. Corect. Eu nu m-am uitat așa, m-am uitat la conversația noastră. Nu înțeleg de unde vine, pentru că, da, la scară, asta, fenomenul se întâmplă, dar nu e ca și cum, dacă tu, pe peticul tău de pământ, de la tine din sat, ai zis, noi nu punem tractoare deloc, ok? Satul tău, peste 20 de ani, după ce ceilalți toți lucrează cu tractoare, o să fie mai bogat. La naibă o să fie mult mai sărac. Înțelegi? Deci, n-ai cum. Sau facem ca elvețienii, lăsăm munca pentru utilaje și ne apucăm de făcut ceasuri, că sunt mai valoroase. Exact. Munca poate să îmbrace foarte multe forme. Dar eu mă uit la faptul că tu trebuie să contribui cumva valoare în univers. Și dacă noi ne ferim de contribuția de valoare uriașă care vine cu valul ăsta, atunci alții, vecinii noștri, și atenție că vecinătatea e foarte mare și poate să fie la nivel de continent aici, vecinii noștri care sunt mai puțin stresați despre cum să ne ferim, s-ar putea, într-un timp foarte scurt, să fie mult mai performanți. Și după aia noi să lucrăm cu sculele lor și să lucrăm după metodele lor și să nu putem să avem așa. Și chiar ne trebuie un pic de dibăcie, istețime aici, că nici măcar nu are sens să reinventezi sculele lor, adică, după cum mă uit eu, indiferent ce sculă electronică folosim, majoritatea sculelor, software din sculele electronice pe care le folosim sunt americane, de fapt, în momentul ăsta, cel puțin pe continentul ăsta, știi? Și atunci tu nu trebuie să te apuci să reinventezi roata, că pierzi timp și rămâi în urmă cât reinventezi tu roata. Tu, dacă s-a inventat deja roata, trebuie să găsești focul. Să găsești rulmentul.
Trebuie să găsești pneul. Să Apropo găsești de... toate lucrurile care nu s-au făcut încă despre roată. Știi? Da, de acord. Când ai intrat în curte, mașina americană făcută în China și în Germania, mașină chinezească din China vândută aici, acum câțiva ani nu erau decât mașini europene. Deci, da, acum asta nu înseamnă că ne-am vândut acelor țări, nu? Mergem cu ele și facem alte lucruri. Deși suntem și noi țară producătoare de automobile, va trebui să decidem cum facem cu chestiile astea. Există și Dacia făcută în China. Deci nu cred că ar Siguranță. Siguranță. o problemă acolo. Hai să mergem mai departe. Nu știu când ai timp să faci toate lucrurile astea, la cât de multe lucruri ai cofondat și le dezvolți. Ai devenit și președintele Romanian Business Leaders, 550 plus de antreprenori. Mă sunt vreo 630, cred, acum. Că Asta e talentul tău, le iei de așa și le... Da, aici e o poveste de dragoste, știi, cu Romanian Business Leaders. Care e criteriul de intrare acolo în grupul ăla select de 630? Trebuie să fii un Romanian Business Leader. Ceea ce înseamnă în principiu că trebuie să fii, și marea majoritate sunt antreprenori, dar ca antreprenor ai deja un business funcțional, adică produci o cifră de afaceri de, nu știu, 7 cifre? de 7 cifre, da, care să... Așa. Dar ala nu e singura categorie. O să lucrezi într-o poziție de leadership într-o companie pe care nu ai lansat-o tu, dar care e o companie meaningful, o companie care poate să fie o companie multinațională sau poate să fie o companie antreprenorială. Poți să fii un om care nu are niciuna din criteriile astea, dar are un impact social sau un impact în lumea publică absolut relevant. Adică eu habar n-am care sunt cifrele tale, la nivelul de influență pe care l-ai, așa, indiferent care ar fi cifra ta de afaceri, dacă ai aplica într-o chestiune de gestor, sigur te-ai calificat pe una din excepțiile de la regula de cifre de afaceri. Știi? De ce? Pentru că ce ne interesează aici este această zonă de leadership, care poate fi definită în mai multe feluri. Și ne interesează să dăm o voce reală, hai să zicem, unei forme de antreprenoriat și intraprenoriat, care crede în România și care e dispusă să pună din elanul ăla antreprenorial, intraprenorial, în niște proiecte prin care noi să facem o Românie mai bună. O Românie mai bună pentru cine? În principiu, când judecăm și alegem între ce facem, e pentru mâine. Pentru mâinele ăsta înseamnă pentru generația următoare. O să moștenească oamenii ăștia pentru care noi muncim acum, generația următoare, peste 20 de ani, pe structura lor de taxe plătite și de activități efectuate, o societate mai bună, mai funcțională decât asta pe care o facem noi acum. Și ăla e criteriul fundamental, criteriul mult mai puternic decât ce avantaje obținem pentru comunitate în discuțiile cu nu știu ce minister, mult mai puternic decât ce taxe avem de plătit trimestrul ăsta, trimestrul viitor și așa mai departe. Nu că alea n-ar fi importante și nu fac parte din dialog, dar de fiecare dată ne uităm cu chestia asta. Face asta o societate mai funcțională, mai bună, în care noi lucrăm mai bine împreună unii cu alții? O bubă... Fără să fim în același partid. Categoric fără să fim în același partid sau într-un partid. Deci, o bubă mare pe care o are România și am moștenit-o nu mai știu de unde am moștenit-o, dar sigur a fost amplificată în comunism, este o inabilitate a noastră de a lucra bine unii cu alții și de a avea încredere unii între alții. E măsurată pe o scară de la 0 la 100, câtă încredere ai în cineva pe care cunoști pentru prima dată. Știi? Și dacă răspunsul este undeva la 70% la nordici, o să constați că cel mai la polul opus, cu niște chestii extrem de mici, România și Albania, știi? 56%. Nu, mult mai jos. Antreprenorii au încredere unii în alții. Antreprenorii au încredere unii în alții. Da, asta și dar au 15% încredere în stat. Ai ceva în stat, la chestia asta. E un studiu Confidex de anul trecut care arată o scădere istorică a încrederii managerilor în economie. Ok. Dar paradoxal, încrederea antreprenorilor în alți antreprenori e la 56%. Da. Deci am ajuns să începem să avem ușor încredere unii în alții. Da, deși vorbeam noi mai devreme la cafea că motive ar fi puține. Nu e adevărat. Eu cred că e o chestiune de hai să înțelegem. Dar încrederea ne ajută mai mult decât neîncrederea. Așa. Și că o modalitate de a construi încredere este să pui oamenii să facă lucruri împreună. De-aia rebele?
Și de-aia Rebele. Rebele nu pune oamenii să facă lucruri împreună, ci adună oamenii care vor să facă lucruri să le facă împreună. Cum? Lucruri Cum care se întâmplă efectiv? E un mecanism foarte simplu. Rebele funcționează prin proiecte. Adică activitatea principală a Rebele nu e aia când ne întâlnim noi la o chestie de networking și adică e opusul clubului ăla de bogătași care stau și fumează trabuc și beau din paharul de whisky de 25 de ani, știi? Nu, e o adunare destul de normală la cap de oameni care se tutuiesc și care, pe lângă niște hai să ne simțim bine împreună în comunitate, hai să facem niște lucruri valoroase împreună pentru alții. Ce facem noi? Noi credem foarte tare că, domnule, țara asta trebuie să fie mai antreprenorială. Hai să creăm și să dăm ăștia care am mai făcut niște lucruri din ce am învățat în niște, nu știu, clase de antreprenoriat. Astea sunt, unde participanții sunt tot antreprenori, să ne înțelegem. Astea sunt atelierele lui antreprenoria. Ce am mai constatat noi? Am constatat că, nu știu, Ministerul Educației măsoară niște parametri de performanță în care se încadrează cu greu fix profii pe care noi din copilărie i-am iubit. De ce? Pentru că ne-au dat un drum, ne-au dat un cel, ne-au dat o viziune. Aia nu se regăsește nicio chestie măsurabilă. Dar poți să creezi un program și meritul un proiect Rebele în care premiezi și dai multă vizibilitate la 12 sau 10 profesori o dată pe an pe o scenă mare și ăia, nu care au ajuns să fie o comunitate de 100 și ceva, pot să facă ei activității, fiecare în județul lui, fiecare în orașul lui și să creeze o comunitate de, hai să zicem, zeci de mii de profesori care au acces la, hai să ne înțelegem, cam care sunt activitățile pe care le facem noi ca să construim caractere. Indiferent că tu predai matematică, eu predau istorie și avem niște metode de predare și așa mai departe. Știi? Să mutăm treaba asta în altă parte. Cum ar fi să constatăm că neîncrederea asta a românilor unii între alții face ca în comunitățile plecate din România românii să moștenească neîncrederea unii între alții și neîncrederea fundamentală în țară. Și atunci, iarăși, niște oameni care n-au nicio legătură cu aparatul guvernamental și cu toată povestea care ar putea să aibă de acolo vreun bullshit de orice fel, cum ne ducem noi frumos prin programul Patriot, în care ne ducem prin comunități de români care au prins un pic de zeamă de antreprenoriat sau un pic de vizibilitate, așa, și care au plecat poate de 20 de ani din România și le spunem, știi România din care ai plecat tu? Aia era o țară mai săracă și mai coruptă decât asta de azi și care mergea mult mai prost. Și astăzi... Nu e ce vezi pe tu pe TikTok, e altfel în realitate. Deci una este ce este senzațional și vezi lasă pe TikTok, dar ce vezi și pe canalele de... Realitatea și România și ok? Dar România contemporană este destul de funcțională la nivel de ecosistem antreprenorial. Deci, din punctul ăsta de vedere, poate, sigur că tu ți-ai făcut un rost și așa mai departe și n-are niciun rost să te mai întorci în țară, dar nu e așa că ar fi frumos să ai o mică atenție, poate să faci o investiție într-o afacere a unui văr pe care l-ai lăsat aici, sau poate împreună cu comunitatea asta care amestecă niște români din țară cu niște români în spate, găsești o variantă în care poate nici măcar nu te implici investind, dar poate găsești un debușeu ca business-urile românești, de exemplu, să poată să exporte în țara în care locuiești tu acum și la care noi iarăși suntem, poate, nu suficient de ambițioși. Nu suntem țara cu cele mai puține investiții în străinătate din Europa. Bun, bravo. Deci, bottom line, putem mai bine. Știi? Deci putem mai bine de până și grecii investesc mai mult în România decât investim noi în străinătate. Da. Adică unii oameni au făcut asta de zeci de generații, noi facem doar de câțiva anișori, avem niște tare pe care trebuie să le depășim, dar toate lucrurile... Cum îi promiți tu românului din Franța, care și-a făcut bani acolo a construi case, că dacă îi dă banii verișorului lui de aici din România, nu se ciucuie la păcănele? N-am cum să-i promit o chestie asta. Dar ce pot eu să-i promit este că marea majoritate a verișorilor de genul ăsta nu se duc cu ei la păcănele, ci fac niște lucruri interesante, simpatice și că pentru tine, în care a rămas o bucată de român neexprimată deloc, ok? În loc să investești în gogoșeria din satul vecin francez, ca să mai devii cu încă 2% mai francez și niciodată francez de-a întregul, o să dai și românului din tine posibilitatea să fie român până la capăt și să ai un univers în care mai stai de vorbă cu ceva, cu o bucățică de intenție economică, în care tot knowledge-ul pe care l-ai căpătat tu în Franța aia are loc să se exprime. Știi? În beneficiu zonei de unde ai plecat. Dar poate că îi ajutăm pe verișorii și respectul ălora. Până la un punct, că exact cum ai zis, nu o să fii niciodată francez. Exact. Sau neamț. Exact. Dar tu ești destul de francez și de neamț pentru consătenii tăi cu care ai fost la școală și cu care te vezi când vii pe aici.
Și cu siguranță e 100% român. Și cu siguranță rămâi român. Doar să-i ajutăm pe verișorii de aici să fie un pic mai antreprenoriali, astfel încât suta aia, chiar dacă o arde de vreo 3, 4, 5 ori, măcar a 6-a oară să facă ceva cu ea, nu știu. Hai să mai dau un lucru, Zi. o chestie pe care o facem în Rebele. Avem și bucata de dialog cu autoritățile. O bucată esențială din dialogul cu autoritățile, de exemplu, este credința noastră că un sistem fiscal simplu și uniform e de preferat la 7 milioane de excepții. Un sistem fiscal simplu și uniform înseamnă că noi plătim aceleași taxe indiferent ce activități facem. Și obsesia noastră nu este să mutăm dintr-un tip de contract în alt tip de contract, de pe o firmă pe altă firmă, ca să beneficiem sau să nu beneficiem de altceva, ci doar să creăm valoare. Dacă facem chestia asta, aparatul fiscal, aparatul de control care are nevoie să aplice toate lucrurile astea este mult simplificat. Ceea ce înseamnă costuri mai mici pentru noi toți. Înțelegi? Deci toate lucrurile astea trebuie duse pe o direcție în care există o logică. Vrei să spui că tu vrei să oferi fintech-OS lui ANAF? Absolut deloc. Absolut deloc. Dar dacă ar avea o tentativă să facă tot procesul ăsta de taxare mai intuitiv, automat, banii că dacă tot știm cum circulă banii atât de bine în 2026. Din ce știu eu, ei fac asta. Adică ei în momentul ăsta sunt ca să te verifice pe tine, nu ca să facă viața mai ușoară. Atenție, în beneficiul nostru ca societate este ca toți să ne plătim taxele corect. Cum? Cât mai simplu. Să ne angajăm contabil, să punem bonuri, să facem chestii. Și cât mai automat. Asta voiam să aud. Cât mai automat. Adică vine automatizarea asta? Vine deja încălecat în niște zone ce se întâmplă. Există discuții concrete despre prepopularea declarației unice cu datele care sunt disponibile și așa mai departe. Adică, habar n-am dacă o să reușească să o lanseze cum și-au propus anul ăsta. Că nu e treaba mea, e la ei în curte. Dar noi, îți dai seama că noi, în beneficiul nostru, ca lucrurile să fie cât mai simple, cât mai clare, cât mai digitalizate și în felul ăsta, toate excepțiile să poată să devină vizibile. Ce înseamnă excepție? Înseamnă oameni care nu-și plătesc taxele și din cauza cărora noi plătim taxe mai mari. Am fost recent să-mi iau cartea electronică de identitate. Bine, să depun pentru carte electronică. Din ce am luat eu acolo, n-am fost atent la un detaliu. Trebuia un extras de carte funciară la zi. Statul român mi-a cerut o hârtie prin care să-i dovedesc cu un alt act al statului român că eu locuiesc la adresa unde sunt eu pe proprie răspundere, că actul ăla nu dovedește că eu trăiesc acolo. Și am dat 20 de lei pe chestia asta. Și este... Tu n-ai dat 20 de lei, George. Faptul că ai dat 20 de lei e nimic. Ai dat o oră din timpul tău. Aia valorează enorm. Da. Și și acum sunt așteptat o săptămână mai târziu să mă duc să mi-l ridic. Dar vreau cartea electronică și aș vrea niște chestii să se întâmple în timpul vieții mele care... Nu vreau să mă duc acolo. Multe lucruri s-au întâmplat deja în timpul vieții tale pe care nu le credeai posibile în țara asta. Este convingerea mea că multe alte lucruri pe care nu le credem posibile în țara asta se vor întâmpla în timpul vieții noastre. Ca să putem să ajungem acolo, trebuie să fim suficient de mulți care să credem într-un mod rațional, nu hăbăuc, conspiraționist și așa mai departe, că există niște zone care, dacă sunt sub control, dacă sunt vizibile, dacă sunt expuse către societatea civilă, dacă sunt sancționate atunci când se întâmplă erori, nici nu trebuie să fim o majoritate care să facem asta. Trebuie să fim o minoritate suficient de puternică și suficient de atentă și suficient de rațională încât să putem să tragem societatea după noi și o să fie bine pentru toată lumea. Da, nu-ți trebuie foarte mulți ultra-performanți. Nu. Trebuie câțiva care să tragă pe toată lumea. Problema este că trebuie să bagi destui în pâlnia ca să rămâne ea. Absolut. Și ai declarat în noiembrie 2025... Pierzi cât mai puțin din tot ce înseamnă oportunitate pentru noi toți. Da. Citez din Sergiu. Aoleu. Elanul antreprenorial al românilor, abilitatea lor de a avea încredere că da, pot să pornesc o afacere de succes, se reduce. În 2025 s-au deschis mult mai puține companii noi decât în 2024. În 2026 mi-e frică să caut. Da. Eu cred că aici... E frică, e oboseală, e o socoteală rațională. Simt românii că vine ceva atât de nasol încât nu merită să te apuci acum? Cifrele nu arată asta. Atenție, eu așteptările mele pe undeva, în contextul de creșterea riscului geopolitic, creșterea inflației și deficit bugetar extrem de mare, adică extrem de mare, de absurd de mare,
că noi vorbim de 10% din PIB, PIB-ul este un indicator abstract. Noi trebuie să vorbim din venituri. 10% din 30%, PIB, înseamnă 30 la- plus la sută din venituri. Imaginează-ți că cheltui un an de zile 30% mai mult decât banii câștigate în anul ăla. Și că vrei să faci același lucru și la anul, și la anul, și la anul, pe banii cui. Înțelegi? Deci toată povestea asta este... 4 luni muncești la datorii. Nu. Nu. Că nu mai ai cum. Că nu mai ai cum, de Că nu fapt, mai ai da. cum, nu-ți mai dă nimeni bani. Înțelegi? Deci măcar n-are legătură, da? Deci, și sigur că tu, dacă vrei să faci asta la lung, câtă vreme încă banca te creditează, sigur că o să primești banii ăia, că tu să stai 4 luni din an să... Pe datorie. Da, pe datorie, înțelegi? Dar la un moment dat lunile alea se acumulează și cine o să le plătească? Peste 10 ani, cei care intră în câmpul muncii. Către cine? Către noi care o să fim la pensie și cam ce fel de pensie o să ne iasă din chestia asta. Adică hai să ne gândim un pic rațional și ce facem cu deficitul ăsta și faptul că dacă ne-am întins mai mult decât ne e plapuma și nu avem de unde să întins noi, sau întins ei pentru noi. S-a întins Ciolacul cu 50 de miliarde într-un an. Da, aici ne trebuie un pic de multă educație financiară. Nu, ne trebuie un parchet. Ne trebuie mai multă educație financiară, încât între ei, cei care iau decizii de genul ăsta, să nu le treacă prin cap asemenea inepții și să poată cenzura unii pe alții. Nu l-a oprit nimeni pe asta. Am aflat și cum s-a ajuns la chestia cu fondul de urgență la dispoziția primului ministru. Știi povestea cu aia la 65 de miliarde? Nu? Nu a făcut rectificare bugetară. Ok. A fost mult mai simplu. Am mutat banii la fondul de urgență, pușculiță, Da. și ție la toată lumea. Bun, hai să ne întoarcem un pic la problema care e mai sistemică și mai așa, și anume la faptul că aici sunt foarte multe entități de stat care tu, când mi-ai spus mai devreme de povestea cu cardul nou digital, ăsta de identitate, când vorbim de povestea cu semnătura electronică, când vorbim de portofelul de identitate digitală, când vorbim de sistemul de aplicații, care sunt multe aplicații interconectate de la ANAF, că vorbim de sistemele în care, hai să zicem, STS-ul are monopol pentru a face toate aplicațiile pentru toate chestiile de stat. Și știu că exagerez, adică nu e chiar așa, dar în mare așa se vede din afară. Okay? Deci aici sunt foarte multe sisteme intercalate între ele și există un sistem care este foarte puțin permisibil la schimbare. Dar schimbarea vine. Schimbarea este imposibil de evitat. Da, dar poți să o amâni cât poți de mult ca să mai tragi un pic pe spuza ta, cum a făcut acum, spre exemplu, un judecător de la FCR care și-a luat concediu paternal. Da, George, exact ce vorbeam mai devreme. Cum te duci tu la serviciu ca să lucrezi la ceva care știi că o să facă jobul tău nenecesar? Da. Înțelegi? Exact. Deci ăștia sunt oamenii care asta fac. Da. Da? Și se duc la serviciu și lucrează ca să nu cumva jobul lor să devină nenecesar. Da. Dar problema nu e asta. Problema este că jobul tău ar trebui să fie necesar ca să faci altceva decât ce poate să facă mașina. Okay? Și aici eu cred că, indiferent că suntem mult în urmă în momentul ăsta pe digitalizare, dar statul ăsta o să fie mai funcțional. Că nu se mai poate altfel. Activitățile, toate astea ale noastre sunt mult prea complexe și sunt fundamental digitale. Și eu îmi plătesc taxele pe ghișeu, nu mă mai duc la ghișeu fizic, cum mă duceam acum 7 ani. Și probabil noi, majoritatea, audiența ta, facem același lucru. Nu vreau să știu cum arată ghișeul ăla. Depunem declarația aia pe care am depus-o fizic în urmă cu 7 ani, acum o depunem online. Blestemăm, ne uităm la YouTube, la tot felul de instructaje, când zicem și ce expert și aici faci așa, îți sunt 5 prieteni, bă, tu cum ai declarat nu știu ce, că nu e clar și e absurd din punct de vedere a experienței utilizator în raport cu ce știm noi să facem în momentul ăsta cu serviciile pe care ne le dă o bancă sau orice altceva care e mult mai puternic digitalizată, dar e mult mai bine decât era. Traseul ăsta se face mai bun, nu spunând că nu se face nimic, ci încurajând și împingând resurse și capacitate și voință mai ales acolo unde ea lipsește. Hai să o spunem mai simplu. Eu cred că dacă ne ducem și întrebăm prin țară, și insist pe ideea asta, cred că 2 din 3 săteni o să ne spună că ar prefera în loc de primărie, dispensar, centru cultural, centru de paliație, bibliotecă. Orice altceva decât primărie. După cum anumite joburi din niște primării ar putea fi comasate 2/3 pe mai multe sate, pentru că nu au destulă activitate la nivelul unei comune încât să justifice un job full-time pentru un anumit tip de lucru.
Dar asta nu îi oprește pe cei din UDMR să dinamiteze guvernul, pentru că oamenii vor impozite mai mici, dar vor să păstreze toate primăriile. Eu nu pot să exprim în momentul ăsta o opinie de genul... Dar poți să mimezi? de genul că ăia sunt buni, că ăia sunt răi, că ăia au făcut așa. Dar eu constat că pe agenda noastră, ca societate, ce ne interesează pe noi? Pe noi ne interesează un sistem administrativ care să funcționeze cât mai simplu, cât mai coerent, fără șpagă, fără sistem clientelar, știi? Și în care cetățeanul să-și obțină ce are el nevoie să-și obțină, câtă vreme nu încalcă libertățile celorlalți. Hai să o zicem mai simplu. Hai să mutăm primăria pe Facebook, nu pe internet. Ia uite, ce frumos. Da. Bă, cât de greu poate să fie să muți o primărie pe internet, da? Dar nu-i zi internet, că e greu, că trebuie să scrii www.adunații-copăceni. Da. Și aici, cred că toți avem, în țara asta, avem neamuri la țară. Cred că toți am văzut la neamurile noastre de la țară, măcar în timpul vieții noastre, cum s-a mutat Buda din curte în casă. Deci, cum niște străzi s-au asfaltat, cum niște... Înțelegi? Deci există niște lucruri care s-au întâmplat. Nu poți să mai negi vreo secundă și să zici că lucrurile merg în mai rău, lucrurile merg în mai bine, merg încet, merg cu cheltuieli mult prea mari, merg prea birocratic. De ce? Pentru că, evident, nu e toată lumea aliniată pe scopul ăsta. Dar de-aia e important să punem presiune să ne aliniem, știi? Și să forțăm acolo unde se întâmplă ceva să se întâmple mai repede. Da, trebuie să ceară și oamenii lucrul ăsta, dar mă întorc la oamenii tineri. Un tânăr de 25 de ani, așadar, dacă te întreabă azi, merită să pornesc un business în România, ce îi spui? Da, normal. Merită să pornești un business oriunde. Dar ce are România mai special? Ce mai are diferit și unde mai sunt oportunitățile la bune în România față de cu 20 de ani? Deci România e țara mea și o iubesc. Din categoria e simplu. Sunt de-ai noștri, știi, să te apuci să o iei de la capăt de oriunde altundeva, înseamnă, dar de ce să ne certăm când putem să pornim, de ce să pornim de la zero când putem să pornim de la ceva ce avem deja? Adică o gașcă socială, niște prieteni, niște cunoștințe și măcar o înțelegere de mentalitate pe care ne-ar fi foarte greu să o replicăm în altă parte. Uneori, din când în când, tu ai câte o idee de business care nu se poate face decât într-un ecosistem care are nevoie de chestia aia, știi? Atunci, ok, probabil că n-are rost să pornești în România, știi? Dacă tu faci servicii pentru fonduri de VC și ai nevoie de scalare, probabil că trebuie să o faci și acolo unde sunt cele mai multe fonduri de VC, știi? Nu are, aici sunt prea puține, ai 4 clienți, cât poți să câștigi din 4 clienți, are sens, n-are sens, înțelegi, știi? Dar, în general, pentru majoritatea activităților economice, ăsta este un ecosistem care este suficient de mare și de complex încât să aibă disponibilitate de a plăti, în care oamenii sunt suficient de educați încât să ai pe cine angaja și să poți să faci ceva care nu mai urmează să fie șters 5 luni mai târziu de cineva care a venit cu ceva importat din afară. Ai o piață care este suficient de bine integrată în una din cele mai mari piețe ale lumii, care e piața europeană și în care n-ar trebui să ignori chestia asta că da, odată ce livrezi în România, poți să livrezi în așa la propriu, cu un camion până mâine. La propriu, da. Și sigur că, nu știu cum ești tu, dar eu dacă intru într-un supermarket în Scandinavia undeva și văd ciocolată Heidi pe raft, saltă inima în mine de bucurie. Pufuleții gusto. Înțelegi? Deci sunt niște chestiuni, așa, când văd dacii pe stradă, I kid you not, știi? De ce? Pentru că sunt făcute de ai noștri. Depinde care daci, că nu mai facem toate dacile. Tu ai mai spus că cel mai bine ții un partener de la bun început, un partener minoritar. Dacă tot îi ajutăm să pornească un business, să identifice o problemă, să-și facă o gașcă și să facă ceva. Dar partea asta de parteneriat. Ai zis că tu nu crezi în structurile 50-50, guvernanța companiei este de multe ori trecută cu vederea în organizațiile românești și derapajul cel mai frecvent este abandonul. Da. Mai rău decât abandonul explicit este abandonul implicit, adică te las singur să-ți bați capul și eu nu mă mai implic, știi? Deci nu 50-50. Da, eu nu cred în 50-50, nu cred în 50-50 decât în principiu din cauza faptului că trebuie să existe o
o abordare foarte clară despre cine ce face și în momentul în care nu ne înțelegem, cine decide. Foarte important. Și trebuie să punem asta pe hârtie de la început. Și trebuie să punem asta pe hârtie de la început și să punem cumva un fel de guvernanță a modului cum ne înțelegem așa. Am văzut frecvent treaba asta făcută de oameni de business care lucrau 50-50 și care la un moment dat și-au mai luat pentru decision making. Dar chiar și acolo unde nu și-au luat un partener, și-au mai luat pe cineva într-un board de 3, un fel de advisor, un ceva, un arbitru, ca să poată să se certe mai meaningful, știi? Deci am văzut treaba asta again and again și o soluție de a adresa problema lui 50-50. Da. Problema lui 50-50 se adresează și cu totul alte feluri, adică se adresează într-o separație de activități. Unul este CEO, celălalt este, nu știu, CTO. Înțelegi? Și atunci fiecare joacă în rolul lui. Înțelegi? Da. Ok. În toate cazurile, chestiunea asta trebuie să funcționeze și să funcționeze predictibil în situațiile în care nu ne înțelegem. Acum, atenție. Situații în care nu ne înțelegem, o să fie. Inevitabil. Din fericire, suntem persoane creative și cu nevoi diferite și cu priorități diferite la momente de timp diferite și așa mai departe. Deci suntem niște sinusoide din astea, nu? Și nu sunt întotdeauna de preferat. Așa. Și cred că din cauza asta e nepractic, știi, să fii într-o situație care să amplifice conflictele mai degrabă decât într-o situație care să le dea voie să... Dar eu cred foarte mult în comunicare și cred că oamenii trebuie să se cunoască suficient de bine unii pe alții înainte să intre în aceste parteneriate. Înțelegi? Cum faci asta? Păi stai de vorbă, e simplu. S-ar putea să nu fie de ajuns. S-ar putea să nu fie de ajuns. Sau dacă nu e de ajuns, atunci ai întotdeauna libertatea să nu faci investiția aia. Sau să asumi. Mai e o chestiune, mai e o abordare. Când sunt două tipuri de parteneriate. Sunt parteneriate între quasi egali, există parteneriate puternic minoritare și există un continuum foarte mare de acolo. De la, hai să zicem, de la angel investment-ul sau chiar și venture capital din ăla ultra pasiv de spray and pray, adică eu am un tichet preferat de 5.000 de euro și îmi pun în 500 de companii e mult. Mă rog, dar înțelegi ce zic. Deci pun în felul ăsta și atunci am spray and pray și vedem ce e și unele o să meargă, unele nu o să meargă. Dar există și varianta elaltă în care tu vrei să iei o participare mai semnificativă, să iei un 10%, un 20% dintr-o companie. Să iei un 10%, un 20% dintr-o companie, probabil că trebuie să și contribui cu ceva, mai mult decât cash-ul ăla. Corect. Sau poți să contribui cu ceva. Și atunci, poate dacă vreau să fiu într-o zonă din asta mai meaningful și depinde și de câți bani am, înțelegi? Dar s-ar putea să vreau să am o relație acolo și să pot să contribui cu niște sfaturi și să am nevoie să înțeleg că sfaturile alea o să fie folosite. E dureros când ești într-o astfel de situație, știi ce știi și majoritarul, ownerul, fondatorul este obsesiv în planul lui, îți spune că vrea să facă împreună cu tine, dar el are alt plan, dar nu ți-l comunică. Pentru că noi am crescut în această logică și am văzut-o de la distanță și cred că ne-am însușit-o prea ușor, sau poate că era deja aici, că trebuie neapărat ca fondatorul să fie un dictator. Există o zonă există o zonă de adevăr în treaba asta, se cheamă așa, oamenii ăștia la Endeavor, în care eu sunt Endeavor Entrepreneur și Endeavor e o organizație care adună vreo 3.000 de antreprenori, cred, globali, în vreo 2.000 de companii globale, din care sunt vreo 100 de unicorni și e o organizație în care nu se intră foarte ușor, știi? Pentru că are niște criterii din astea foarte stricte. Trebuie să ai un business de vreo 5 milioane și să vii în fața unui juriu cu un plan suficient de clar cum businessul ăla o să crească de 10 ori. De-aia nu sunt mulți. Okay? Și by the way, chestia asta nu funcționează în Silicon Valley și în centrele mari de infrastructură antreprenorială, ci în ceea ce definesc ei elsewhere. Adică în hai să dăm resurse de toate felurile, să le facem accesibile pentru aia care vin din geografii mai puțin spectaculoase, ca să aibă un ecosistem la fel de puternic sau care să meze să fie la fel de puternic ca ecosistemele super valoroase, New York-uri, Londre, Silicon Valley-uri, știi? Okay. Și în structura asta
Endeavor identifică antreprenorii de succes care au în comun o chestiune care se cheamă radical self-confidence. O încredere radicală în forțele proprii. Încredere radicală în forțele proprii înseamnă evident și faptul că, s-ar putea să-mi spuneți voi toți că nu e bine ce fac, dă-te de al naibii, eu cred că o să așa, și trag și lupt și dai și luptă și dai și luptă. Și e adevărat că de multe ori o dai de gard, dar istoria reține marile povești eroice de succes. Știi? Da. Și aici cred că oameni, unde mă pun și eu pe mine într-un rolișor în toată treaba asta, care țin foarte mult la logică și țin foarte mult la cauzalitate și țin foarte mult la hai să înțelegem de ce, dacă ne-am pus niște obiective, am putea să le îndeplinim sau de ce n-am avea nicio șansă să le îndeplinim și care ar fi niște obiective alternative posibile cu resursele pe care le avem și pe care le putem atrage. Și care este scenariul cel mai fantezist în care am putea totuși să atragem niște resurse pe care nu le avem, cu care să ajungem la niște rezultate care sunt par fanteziste, dar sunt realiste. Știi? Deci genul ăsta de hai să încercăm să cenzurăm și să descompunem planul tău, care poate să fie o bazaconie completă, în ceva care devine un plan realist și pe care putem să ne-l asumăm și chiar dacă nu e realist și nu-l facem, ne aterizează într-o poziție care este probabil una din cele mai bune poziții posibile în care vom fi ajuns ratând planul inițial. Go big or go home. Ambele. Tot la asta ne întoarcem. Ambele. Eu cred foarte mult Go big and go home. creștere. Eu cred foarte mult în creștere, dar nu cred că toate afacerile din universul ăsta trebuie să fie big. Dacă tot să vorbim de firme mici care produc, firmele românești sunt mai profitabile decât cele străine. 93% din companii sunt românești în România, dar generează doar aproape jumătate din cifra de afaceri de aici. Așa. Mărunți, da? Firmele românești au o marjă medie de 8%, dublu față de cele străine. Declarat. Așa. Că nu vedem facture de consultanță de pe la multinaționale, dar au capitalizare redusă. Ok. Firmele străine, 5% numeric, controlează 45% din cifra de afaceri și 2/3 din capitalele proprii. Deci firmele românești sunt mai profitabile decât cele străine, au marjă dublă, 8% versus 4%, pare puțin, da? La limita inflației în ultima perioadă, dar sunt cronic subcapitalizate. E ca și cum ai avea un motor bun într-o mașină fără benzină, nu? Exact. Cum ieșim din chestia asta? Cum reușim să transformăm totuși profitabilitatea acestor companii românești în capital? O ce idee frumoasă. Ok. Vreau să facem un pas în spate. Și am vorbit aia de logică, de cauzalitate, de faptul că trebuie să ne pricepem la cifre și la oameni. Ok? Da. Bun. Una din cele mai mișto cărți de business, cele mai valoroase pe care e o carte de statistică. Se cheamă How to Lie with Statistics. Ok. E scrisă de un băiat, Darrell Hutz sau ceva de genul ăsta, în anul 1954 sau 56. Înțelegi? Deci, și o broșurică atâtică. Ok? Cartea aia e foarte valoroasă, pentru că încearcă să-ți spună că de fiecare dată când tu citești niște cifre, care vorbesc de niște procente, trebuie să te gândești la tot contextul de cifre, de date din care cifrele alea fac parte și care sunt explicațiile alternative față de explicația implicită sau aleasă de ăla care comunică. Dacă te uiți la toate cifrele care apar la televizor, la toate posturile care vorbesc despre nu știu ce, întotdeauna încerci să te gândești ce dracu înseamnă chestia asta. Din categoria, știi, asta cea mai mare e asta fix cu deficitul de 10% din PIB, PIB-ul indicator abstract, nu mă interesează, mă interesează cât e din venituri. Adică cu cât ar trebui să-mi crească mie veniturile veniturile, atenție, colectate la buget ca să nu mai am deficitul ăla. Ok? Acum, după această introducere care vorbește despre cifre, ne uităm așa. E foarte posibil ca aici să nu fie o chestiune, în primul rând, corelația și cauzalitatea. Trebuie să vezi, să identifici care e diferența dintre ele. E foarte posibil ca sample-ul de firme românești față de sample-ul de firme străine să vorbească de companii de dimensiuni diferite. Corect. Firmele mai mici, în general, sunt mai profitabile decât firmele mai mari. Interesant. Da? E foarte logic să fie așa, pentru că tu, dacă ai o firmă mare, începi să folosești mai mult din banii altora. Folosești leverage financiar mai mult, deci ai niște cheltuieli financiare care îți reduc profitabilitatea.
Ok? Dincolo de orice altceva. Dincolo de elasticitate, Da, proactivitate. exact. Un business mic, dacă tu faci un business de, nu știu, 100.000 de euro pe an, ok? La naiba, trebuie să fie profitabil, că altfel n-ai din ce trăi. Înțelegi? Dacă ai, ca marjă de profit. Dacă e un business de 20 de milioane și din un profit de 3%, mulțumesc frumos, nu trăiești chiar prost. Știi, vorbesc acum din punct de vedere al ranei pentru antreprenori, pentru acționari, pentru cine e acolo. Okay. Deci, criteriul ăsta îl punem deoparte. Ce avem în schimb și care are pentru că orice chestie din asta are o doză de adevăr care hrănește. Doza de adevăr care hrănește aici este faptul că, în general, businessurile mici din România, românești, neromânești, cine o fi pe acolo, dar businessurile mici din România au acces mai prost la finanțare decât omologele lor din economii mai dezvoltate. Accesul românilor, accesul firmelor românești la primul lor credit este mai strict și mai îngreunat de structura financiară bancară din țara asta în raport cu alte țări europene. Costul creditului în țara asta, din cauza inflației la care suntem campioni europeni de departe, așa, din mai multe cauze, costul creditului în România este mult mai mare decât chiar în țările noastre vecine. Da. Okay? Nu număr Moldova aici, număr țările vecine care sunt totuși membri din Uniunea Europeană și așa mai departe. Știi? Ok. Bun. De ce se întâmplă treaba asta? Știi? Și ce incentivuri creează chestia asta? Deci avem un nivel de intermediere financiară mic, avem un nivel de acces la credite mic, avem un nivel de formare de companii noi mai mic din cauza accesului la capital mai mic, știi? Deci toate lucrurile astea se leagă între ele. Și atunci ce e de făcut? De unde dăm drumul ăsta? De unde dăm drumul? Din punctul meu de vedere, dăm drumul asigurându-ne că aceste companii, și anume două tipuri de companii, startup-uri pe de o parte și companii aflate la început de drum care sunt încă nebancabile, au acces la capital din afară. Pentru startup-uri e clar că nu vorbim de granturi, că sunt bani uitați și tu scrii dosarul ca să primești grantul, nu ca să faci o activitate economică. Vorbim de investiții, adică structuri de equity, fonduri, co-investment, fonduri de investiții, fonduri de fonduri, acces al banilor din fondurile de pensii la fondurile de private equity, acces la fondurilor de încurajare a instituțiilor financiare să-și creeze vehiculele prin care să faci treaba asta, crearea unui fond suveran. Deci toate lucrurile care înseamnă injecție de capital în businessurile românești. Asta e o dimensiune. 4 bucăți, nu? Așa? Cealaltă dimensiune. Câte fonduri avem din astea cu adevărat relevante aici? Pe VC4, dar sunt și pe private equity, sunt mai multe. Hai să zicem așa, e efectul de multiplicare pe alocarea PNR de 400 de milioane din ultimul exercițiu bugetar, care probabil cu toate multiplicările, că pentru fiecare leu din el au venit niște bani privați care au investit, înseamnă, hai să zicem, un portofoliu de 1,5 miliarde, 2 miliarde probabil cu totul de ok. Așa, deci cam pe acolo văd eu impactul. Este astea acum. Dacă o faci peren, dacă ți asumi că o parte din tot ce înseamnă procesul de investiții al României nu înseamnă numai, borduri și autostradă și așa mai departe, ci înseamnă acel tip de infrastructură antreprenorială și accelerarea ecosistemului antreprenorial, asta permite, într-adevăr, mai multă inițiativă și îți permite să explorezi niște zone în care, nu poți niciodată să le faci programat. Dacă lași piața să le rezolve, ele funcționează. Doua categorie, deci am vorbit de banii de equity. Și a doua ar fi accesul mai rapid la credite al companiilor din România atunci când ele încă nu s-ar califica pe profilul lor de risc, așa cum este el judecat astăzi de instituțiile financiare, în zona de acces la împrumuturi de dezvoltare. Și aici, evident, că trebuie să ai niște criterii. Ce fel de împrumuturi? De dezvoltare, nu de consum. Ok? Că asta e ce te interesează. Și cu garanții de la cine? Garanții de la stat. Adică hai să creăm un sistem a funcționat treaba aia la un moment dat, în care ai niște acces la împrumuturi cu dobândă preferențială prin niște garanții de stat. Asta ar trebui să funcționeze. Adică sunt niște metode și nu le-am inventat eu acum, că am citit eu niște cărți. Sunt și ele disponibile pe la alții. Știi cum au făcut alții care au ajuns mai repede? După ce scoatem căruța asta din șanț, așa, ce ar trebui să înțeleagă guvernanții noștri? Că 100 de euro băgată în schemele astea ar aduce cât înapoi în cât timp? Foarte bună întrebare. Depinde cum sunt băgate. Deci avem o experiență reală pe zona asta a multiplicării
banilor de equity, adică investițiilor de capital. Și cred că despre ce vorbim, probabil pe generația asta de fonduri, sunt alea 400 de milioane care au venit din fonduri de stat, peste care, pentru că, nu știu, asta a însemnat cam 30% din fond, în momentul în care pentru fiecare fond, când și-a ridicat fondul în total, înseamnă probabil un miliard, 1,3 miliarde suma totală de la care a fost investită, înseamnă multiplicat cam de 3 ori și jumătate, cam atât își multiplică un fond de investiții pe durata vieții lui de, să zicem, în medie 10 ani, dar timpul efectiv de multiplicare e probabil vreo 7 ani, deci în vreo 7 ani tu ajungi de la această alocare bugetară de 400 de milioane la și care bineînțeles că poate fi trasă prin împrumuturi, un cost de 5% pe an, ok? Tu ajungi în 7-8 ani la undeva 5 miliarde. Cam asta este cu efectul de co-investment. Și efectul de co-investment e foarte bun. De ce? Pentru că asta înseamnă că banii ăia nu mai sunt gestionați de înțelepciunea unor angajați de stat puși acolo pe criterii politice ca să coordoneze, ci sunt bani care sunt gestionați de niște fonduri private în beneficiul unor întreprinderi private, totul gândit pe scalare, totul gândit pe creștere. Cu toate astea tu spui, și o spui suficient de des, companiile sunt taxate prea mult, dar aminte nici capitalizare nu pot să facă. Multe companii străine sunt pe picior de plecare, totuși, din România. România nu mai este Eldorado, nu mai este o piață cu... Nu mai suntem o țară în cursă accelerat de dezvoltare. Începem să ne maturizăm, să ne stabilizăm. Da. Eu sunt, în continuare, mă bucur foarte tare că, în ciuda tuturor contextelor tâmpite din 2025, și politice, și economice, și fiscale și așa, economia este suficient de robustă și de rezilientă încât n-a intrat în recesiune. Deci, hai să fim atenți un pic la chestiunea asta și să ne bucurăm un pic. Că nu e așa de la sine înțeles că lucrurile astea se întâmplă. Adică tu faci ajustare și ajustare există și creșteri de taxe și toate alea și totuși business-ul nu fuge, nu dispare. Okay? Reușești cumva să ții toată povestea asta. Asta mi se pare că e o veste bună. Okay? Eu cred că, da, economia românească se maturizează și așa mai departe, dar se maturizează și ea devine din ce în ce mai performantă, pentru că efectul full de convergență la economia europeană nu s-a produs încă. Adică avem în continuare mulțime de zone. Ce avem foarte interesant... Adică ne trage Europa după ea în continuare. Încă ne trage Europa după ea în continuare. Ce avem însă foarte interesant este că avem câteva zone de competență economică. Și mă refer în particular la industria de IT, la o parte din industria de tehnologie, la o parte din industria de cybersecurity, înțelegi? În care Bucureștiul, Clujul, Iașiul sunt niște, n-aș zice că suntem noi, floarea și lumina, adică number one la nivel european, dar sigur suntem în prima treime, poate chiar în primul sfert. Și asta e o chestiune care pentru economia românească nu s-a mai întâmplat de foarte multă vreme. Pe orice altceva, adică hai să ne gândim bine, să fii powerhouse-ul de tehnologie al Europei față de să fii grânarul Europei, înțelegi? Din punct de vedere al afilierii psihologice, vai ce frumos că pâine caldă, știi? Dar din punct de vedere a cum trăiesc oamenii ăia care sunt grânarul Europei și cât de bogați sunt țăranii români care fac chestia asta, față de cât bogați sunt IT-știi români care fac treaba ailaltă, e o diferență mare și îți dă mai multă echitate socială atunci când tu produci mai multă muncă mai scumpă. Trebuie să produci muncă scumpă. Dacă produci muncă scumpă, asta înseamnă echitate socială pentru ăla care muncește, nu pentru ăla care încasează profitul din tranzacțiile alea. De aia, pe modelul de dezvoltare românesc, pe modelul de dezvoltare românesc care înseamnă fundamental muncă mai bine plătită, mai complexă, pentru clienți europeni, mostly, ok? Ăsta nu e un model rău. Adică pe modelul ăsta s-a creat valoare, nu pe mari decizii guvernamentale de investiții valoroase în Tarom. Da. Poate că reușește totuși doamna viceprim-ministru să aducă un partener strategic la Tarom și să o privatizăm. N-ar strica. Am auzit că vrea. Bine, acum ar fi mai multe companii de stat care ar trebui vândute. Eu aș vinde multe companii de stat care nu produc decât pentru căpușe, nu produc pentru popor. Eu cred că
Aici, știi, există o viziune în care, domnule, și noi le-am avut pe toate și am avut și fabrică de avioane și am avut și fabrică de nu știu ce și nu mai avem fabrici care erau pe odată și așa mai departe. Și când s-a făcut metroul din București, s-a făcut numai cu componente românești și acum tot care se face cu componente din afară și așa mai departe. Știi? Deci aici e o zonă de plânset despre pe tema națională care nu e tocmai rațională din cauza faptului că noi acum suntem foarte integrați într-un spațiu economic european de care nu ne putem ascunde și nici nu are sens să ne ascundem că rămânem în urmă. Știi? Și în spațiul ăsta economic european, noi suntem cumva din fericire foarte, foarte bine împachetați cu ceilalți și orice oportunitate de a face ceva aici, lucruri la care ne pricepem, evident o să aducă mai mulți bani decât făcând lucruri la care nu ne pricepem și la care în continuare nu o să putem să exportăm nimic din ce facem pentru că o să fie mai prost sau mai scump sau mai... Așa cum erau și tractoarele în timpul comunismului care erau topite odată ce ajungeau la destinație. Ceva de genul ăsta. Adică noi trebuie să fim atenți că atunci când facem construcția asta, trebuie să fim atenți în strategie, zicem, la resurse și capabilități existente și să amplificăm resursele și capabilitățile pentru care avem competențe reale, încât, atenție, că asta în jocul ăsta european, dacă vrem să fim mai bogați decât alții, trebuie ai noștri să fie mai bine plătiți ca ai lor. Corect. Bine. Ultima întrebare. Și-ai scăpat. Wow. Hai că te ținut bine. Stăm de ceva timp aici. E unul dintre alea lungi și bune, dar eu cred că este una dintre discuțiile cele mai bune pe care le-am avut de business. Aoleu. Da, simt că am fost la curs la tine, la BISP. Păi, seamănă un pic, ce să zic. Seamănă, nu? Seamănă. Îți mulțumim pentru cursul gratuit, apropo. Așa. Dacă te-ai uitat până aici, înainte de ultima întrebare, noi acceptăm plata în like-uri, share-uri și subscribe. Membrii noștri văd acest interviu în avans. Dacă ți se pare informație valoroasă, apropo, noi așa ne monetizăm, deveniți membri, apăsați pe butonul Join sau alătură-te sub acest clip. Ultima întrebare, Sergiu. Tu ai mai zis așa, nu e nici chiar așa că antreprenorii sunt niște eroi. Aura asta de eroi salvatori face ca o mulțime de oameni care nu prea au ce căuta în antreprenoriat să-și caute de lucru pe acolo. Tu ai urcat pe Mont Blanc, alergi, predai, faci atât de multe chestii, habar n-am când, ai timp de toate lucrurile astea și spui că e important în viața mea să pun întrebarea despre cea mai de succes versiune a ta. Ai avut companii, ai fost concediat, ai făcut alte companii, ai pierdut, ai câștigat și ai urcat Mont Blanc. Asta am aflat-o acum recent, nu știam. Felicitări. Predai decan la BISM și conduci și Rebele. Și totuși, dacă te-ai întâlnit cu Sergiu de acum 25 de ani, care vindea oțel, ce îi spune? Foarte, foarte bună întrebare, dar cred că i-aș da un sfat foarte simplu. Dacă mai repede de aici, du-te și fă o școală. Deci, pentru că am așteptat un pic mai mult decât era cazul. Dar asta e un sfat foarte punctual. Cred că sfatul, metasfatul pe care l-aș da, ai încredere în tine, că poți să faci orice îți pui în cap. Orice îți pui în cap, poți să realizezi. Nu neapărat singur, dar trebuie să cauți ecosistemele în care lucrurile alea se întâmplă și să vezi cu cine parteneriezi, cu cine reușești să mergi la treabă, să faci lucrurile astea. Și lucrurile, atenție, nu neapărat o să fie făcute de tine, să fie făcute de alții pe care tu o să-i ajuți. Un lucru care explică chestia aia că eu sunt băgat în mai multe lucruri și că am făcut mai multe lucruri, înseamnă, e o combinație între curiozitate, adică îmi doresc foarte mult să aflu lucruri noi, îmi doresc foarte mult să înțeleg ce se întâmplă și să pot să simplific suficient de mult în mintea mea încât să pot să transmit și altora knowledge-ul ăla. Pe de altă parte, eu îmi doresc ca să pot să fac chestiile astea, eu nu sunt la butoane eu în niciunul din business-urile astea. În toate business-urile astea a existat sau există altcineva care le conduce, iar rolul meu în toată treaba asta poate să fie la un moment dat, nu știu, la Regina Maria și la Fintech-OS, ani de zile a fost un rol executiv de number 2, dacă vrei, într-o organizație. Dar n-a fost un number 1, știi? Dar și
Asta, în alte poziții, poate să fie un rol de advisor, poate să fie un rol de board member, poate să fie mai multe lucruri. Dar atunci când ai construit și ai înțeles suficient de bine și poți să contribui real la business-ul ăla, în cazul ăsta, la organizația aia, la ce se întâmplă acolo, la toată industria aia uneori a fost impactată de niște lucruri pe care le-am făcut și, atenție, nu neapărat fiind eu number one la butoane, este o chestiune, un citat care mi-a rămas în minte și care mi se pare extrem de puternic, și anume e al lui Truman, fostul președinte american, și care zice: dom'le, este incredibil cât de multe lucruri poți obține dacă nu-ți pasă cine primește laudele. Bun asta. Și asta înseamnă că noi trebuie să fim permanent, de unde mă uit eu, trebuie să fim permanent conștienți de ecosistemul care e în jurul nostru și de câtă multă valoare putem să creăm, și îți trebuie un pic de încredere, fără 7000 de verificări, că dacă tu creezi valoare undeva, o să se întoarcă valoarea acum. Sunt studii pe asta. Da. Se numește empatie. Știu că nu se studiază și în business, că există un efect sinergic al empatiei. Când introduce energie în sistem, se va întoarce. E inevitabil. Dacă cu toate astea inteligent ești, empatic ești conectat, cât din succesul tău totuși a fost noroc? Promit, asta chiar e ultimul. Tot. Nu pune pe noroc tot. Nu fiind eu modest. Eu sunt sistematic norocos, că de-aia din lista aia de companii de care ziceam, am mai fost numai una care nu s-a intrat, n-aș intrat. Tu strii statistica, că 98% dau faliment. Nu, glumesc. Eu cred că există o știință de a fi sistematic norocos, știi? Care nu-ți rezolvă să fii de fiecare dată norocos, dar îți crește șansele. Aia e știința de business până la urmă. Știința de business înseamnă să înțelegi unde e șanse mai mari și unde e șanse mai mici și unde, și dacă ți ajungi șanse mai mici, poate ai return-uri mai mari, dacă ți iese, știi? Încât să, știi, eu jocul antreprenorial, dacă vrei, e un joc de risc calculat. Bineînțeles, nu e neapărat high risk, high return. E calculated risk, high return. Asta e ce încurajez eu oamenii să facă, știi? Și dacă ești un pic atent la logica de business și încerci să înțelegi ce se poate întâmpla și dacă presupui că toată lumea ca actor economic și joacă un rol cât de cât rațional de actor economic, iar oamenii simt și gândesc irațional așa cum gândesc oamenii, cu toate fricile, cu iubirile, cu tot ce sunt ei, pui alea două lucruri cap la cap, vezi ce ți iese și vezi cam ce e de făcut. Nu sună complicat. Trebuie doar să o și faci. Da. Sergiu Negu, îți mulțumesc foarte mult. Una dintre cele mai bune discuții despre business pe care am avut-o la masa asta. Sunt recunoscător pentru asta. O masă rotundă. Deci e loc de multe opinii, e loc de întreg, e loc de creștere. Mulțumesc că faci asta. O fac cu drag pentru oamenii care se uită, care sunt peste medie, sunt oameni care schimbă lucruri. Nu că e la audio, dar se văd în analitici acolo și sper că îi ajutăm și le dăm nu speranță deșartă, știi? Le dăm încredere bazată pe lucruri utile, acționabile, nu? Actionables, cum le mai ziceți voi. Încă o dată mulțumesc, încă o dată vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Dacă vi se pare cu o dată folositor, știți ce puteți să faceți. Sub acest video o să mai vedeți link-uri către tot felul de sponsori și chiar și produse de pe Gadget Boutique, de pe gb.ro. Sunt și eu antreprenor, am un mic business de online, poate îl fac un pic mai bine, mă duc să iau niște mentorat, mă mai învârt pe acolo pe la Rebele, poate mă lasă. Încă o dată mulțumesc, mulțumesc tuturor. Și până data viitoare, să vă fie numai bine.